That, my friends, este classic toxic masculinity. Asta e fix ce ziceam mai devreme. Asta este ce înseamnă toxic masculinity. That's the proper reaction to this. Like, what the fuck? Să creezi un set de caracteristici absolut subiective, absolut provenite din generații întregi de societăți patriarhate, în care bărbaților li se atribuie anumite așteptări. My God-given purpose is to take care of women, și tu în continuare să vii să folosești acele așteptări, doar că de data asta să o întorci și să zici că bărbații care se ridică la așteptările alea, pe care oricum sunt gen subiective și pe care nu doar el, dar gen nu mai sunt atât de mulți bărbați ca înainte care au aceste păreri că bărbații ar trebui să fie provider și ar trebui să fie protector și ar trebui să whatever. Gen by default, din simplu fapt că sunt bărbați. Step forward if you agree with the prompt. Women have it easier than they think they do. Logică de mini-chat stud-up. Cred că o să-mi pun și eu inputul în aceste lucruri. Cred că, are 55 de minute, o să-mi iau veșnicie să mă lăg. Cred că știu de ce cineva ar crede că femeile have it easier than they do, în sensul în care te uiți, adică e cam din același motiv pentru care crede că oamenii din anumite minorități have it easier than they do, în sensul în care li se oferă anumite avantaje, în ghilimele, doar din simplu fapt, adică tu consideri că li se oferă anumite avantaje doar din simplu fapt că sunt femei. N-aș ști să-ți dau acum un exemplu pe moment, stai să mă gândesc. Poate, spre exemplu, să crezi că scapi mai ușor dintr-o problemă, spre exemplu, la muncă, dacă nu-ți faci treaba bine, ai scăpat mai ușor din simplu fapt că ți-ar fi frică, gen că tu crezi că unui șef i-ar fi frică să zică unei femei ce are de zis pentru că e femeie și să nu fie tras la răspundere de cum s-a comportat cu ea. Căcaturi de genul, știi? I disagree, of course, but with feminism, it's kind of... Ok, stai să dau și alternativa. Pot să admit că poate se întâmplă lucruri de genul, deși n-ar trebui să se întâmple lucruri de genul. Și de obicei oamenii care fac lucruri de genul, as in oameni care se feresc să ofere criticism femeilor sau whatever, gen într-un mod normal, sunt de obicei ori oamenii care realizează ei că modul în care o fac și în care se relatează la femei este greșit, as in atunci când criticismul este oferit ca nu unei persoane, ci ca gen mai puțin, adică dacă tu vezi femeile ca mai puțin de o persoană și oferi criticism, e clar că o să-l faci într-un mod mai diferit decât l-ai oferi unui bărbat pe care tu-l vezi ca un egal. Asta 1. Sau 2, sunt oameni care fac parte din partea de dreapta a politicii, să zicem, și sunt atât de speriați să nu fie cancelled sau să nu fie whatever, încât refuză pur și simplu să aibă orice, gen Ninja, spre exemplu, care a zis că el refuză să se joace orice joc cu femei pentru că pe termen lung ar putea să-i cauzeze probleme în carieră. Brainwash women to... Așa, asta era că gen admit că sunt și oameni care fac asta. Dar motivul pentru care nu este adevărat, și chiar dacă ar fi adevărat, ar fi ca să compenseze pentru toate celelalte probleme prin care trec, este the classic, adică până și într-un loc de muncă. La nivel global, la nivelul întreg al situației, femeile sunt în continuare mai puțin plătite decât bărbații. Chestia e că, oricum, și abuse-ul, în mare parte, gen, femeile sunt mult mai abuzate decât bărbații, clar, și nu doar în România, mă refer peste tot. Femeile sunt mult mai asaltate decât bărbații și nu mă refer gen domestic abuse, mă refer pe stradă, spre exemplu. Ce face mai amuzant statistica asta e că, deși rația între femei și bărbați, sure, femeile oricum sunt by default mai multe femei asaltate decât bărbați, dar până și bărbații care sunt asaltați tot de alți bărbați. Adică nu schimbă cu nimic faptul că și bărbații sunt asaltați. Problema nu e că, adică clar problema e că oamenii sunt asaltați, dar problema e că sunt gen asaltați în mare parte doar de către bărbați sau de către alți bărbați. Think that they are victims in 99% of cases, and all the disenfranchisement that they would claim in like colleges and careers. A lot of these careers are way easier Exact ce ziceam. to get into for women than they are for men because they're looking to hire women because of feminism. Yep, Yeah, like in divorce and stuff, they get more property. Obviously they bring up divorce. E ca și cum ai zice de oameni de etnie că au locuri speciale la facultate și sunt primiți indiferent de note sau whatever. Știi ce zic? E cam același concept de normal că le e mult mai ușor că uite au locuri speciale și nu trebuie să se bată pe locuri cum ne batem noi sau whatever, căcaturi de-astea.
Also, asta cu divorce court-ul, există și un concept de victim of divorce court, care e one of my favorite, mai ales că am întâlnit pe cineva așa în viața mea reală, în viața mea personală am întâlnit pe cineva așa. Bărbați care devin mega misogini pentru că au pierdut ceva în divorț, ori bani, ori copii, ori cu totul, whatever. Și sure, nu pot să neg că se mai întâmplă și câteodată se întâmplă și pe nedrept, în care femeile primesc mai mult, nu neapărat mai mult decât ar trebui, da, gen mai mult decât ar, nu știu cum să mă exprim, mai mult decât ar trebui, nu o să stau să mă ascund. În anumite divorțuri, dar cred că e unul dintre puținele locuri unde chestia asta e reală și poate au un anumit avantaj și asta e tot. Dacă e să o privești așa, asta e tot din perspectiva unei societăți patriarhate, în sensul în care noi am oferit, noi bărbații, noi ca și societate am oferit anumite roluri asignate fiecărui gender și bărbatul e în teorie the provider, the pâlâmă, the whatever și femeia e mereu femeia de casă care trebuie să stea să aibă grijă de copii, care nu știu ce și e văzută ca de caretaker, ceea ce înseamnă că atunci când se ajunge la un divorț în această societate în care oamenii sunt văzuți într-un anumit fel, e clar că femeia o să primească mai mult, având în vedere că bărbatul e the provider și ea e the caretaker, că gen o privești ca și cum unul are nevoie, că gen n-are de unde, că dacă bărbatul făcea căcaturi în casa asta, unul, și doi, dacă ea e de caretaker, e clar că gen lumea e în ghilimele mult mai biased. Acum, e asta ceva rău? Nu neapărat, deși da, sunt de acord că ar trebui să fie mult mai fair, gen de divorce court. Doar că reveni la argumentul lui propriu zis, mi se pare super unfair să deschizi subiectul ăsta la o chestie atât de generalizată. Gen, nu poți să zici, femeilor le e mult mai ușor decât ele pretind pentru că, uite, la divorț. Zic, da, bro, dar nu toate femeile trec prin divorț, nu toate femeile. Știi ce zic? Adică unele femei nici măcar nu se căsătoresc în Cum poți să zici că unei femei e mai ușor pentru că primește mai mult la divorț dacă e o femeie care nici măcar n-a trecut printr-un divorț? Gen, e o femeie care e violată pe stradă și tu vii și zici, da, dacă ai fi divorțat, era bine. The kids' rights, all that. Yeah. But more so, I think that from the jump, actually have it easier. Like, men need to be a provider. They're taught to be tough. Why are you crying? Don't be. Despre ce vorbeam. Și dacă divorțează din cauza abuzului sau are motive negative, da, dar nu vorbesc de asta. Clar asta e, adică of course, nu mai putea spune că e favorizată, dar mă refer adică în cazul ăla oricum nu poți să zici că a primit mai mult decât merita, dar sunt cazuri clare în care femeile nu sunt neapărat cele mai bune mame sau cele mai bune whatever și tot primesc mai mult decât ar trebui. La asta mă refer și gen nu mă refer că gen se întâmplă asta pentru că sunt favorizate, că sunt femei, se întâmplă asta pentru că sunt favorizate în ghilimele ca și concept social. La asta mă refer. O să las să zic că ce are de zis și după aia o să Get more property, the kids' rights, all that. Yeah. But more so, I think that from the jump, actually have it easier. Like, men need to be a provider. They're taught to be tough. Why are you crying? Don't be a girl. But when a girl is crying or a girl is upset or anything that happens, usually they're a princess and they're given the world. Well, yeah, because with women, they're born with their value. They innately have value. They can. Ok, imaginează să privești argumentul ăsta pe care l-au dat băieții ăștia, să ai o misoginie atât de internalizată și sau poate nici măcar internalizată, poate chiar e externalizată și să nu realizezi că lucrurile astea și argumentele astea pe care ei le spun nu este o problemă a femeilor, nu e că gen femeile o au mai ușor. Este o problemă socială. Revenind din nou la toxic masculinity și la patriarhat, problema nu e că femeile o au mai ușor, problema e că există, și da, sure, I completely agree, dar există conceptul de toxic masculinity. Există niște așteptări super unfair față de bărbați ca să fie într-un anumit fel, care nu este normal pentru o persoană, for a human being, nu e normal așa ceva. Cum zic ei, nu e normal să zici unui bărbat don't cry like a girl sau whatever, that's toxic masculinity. Dar în același timp nu poți să vezi lucrurile astea, să realizezi că sunt o problemă, să realizezi că gen, hei, și bărbații au voie să plângă, și bărbații au voie să fie housewives sau, mă rog, whatever, house husbands, și bărbații au voie să whatever, și după aia să o întorci on its head și să zici da, e din cauza femeilor pentru că au mai ușor și că ele sunt favorizate și că nu știu ce. Gen, trebuie să realizezi că gen sunt niște schimbări care trebuie făcute la nivel social, nu că gen femeile cer mai mult decât ar trebui să. E ca și sunt aia de vin și zic că da, toată lumea vorbește despre femeile abuzate și nu știu ce, dar nimeni nu vorbește despre rata de suicid la bărbați
zic ok cu aia, nu e ca și cum, sure, I agree, bărbații au o rată de suicid mult mai mare, dar gen, nu poți să anulezi una pe alta, gen doar pentru că bărbații au o rată de suicid mult mai mare, nu poți să zici că, de ce vorbim despre femeile abuzate, poți să trăiască amândouă în coexistență. Și ce crezi? Amândouă au aceeași cauză, bărbații au o rată de suicid mult mai mare din același motiv în care femeile sunt mai abuzate de către bărbații, adică toxic masculinity. Create life and they're extremely valuable from birth. For men, it's not really the same way. You have to make something of yourself to be respected. Exactly. Like a pretty woman can go far just using her face. A man can't do that. A man can't go to a rich Yeah, he can. businessman or like a businesswoman and be like, I'm good looking, let me come to your yacht. Right. A woman can. Yeah, he can. What do you mean? Right. Let's bring the disagreeers forward. I have a quick question. Just a second ago, you were saying that a pretty woman could go onto a rich man's yacht and... Sunt atâția bărbați care au ajuns unde au ajuns doar din cauza cum arată în pula mea. Nu că sunt neapărat mega deștepți. Uite pe Dan Bilzerian, he hear about cougars, he hear about sugar mamas, adică gen, sunt atâția bărbați care au ajuns unde au ajuns doar pentru cum arată. That would be kind of her ticket on, right? Okay, so did that help women vote at all, being pretty? But what does that have to do with the... I'm just asking, because, I mean, when we're talking about women's lives being better than they think they are, would you rather be pretty and be able to get on a yacht or have your liberties? What are we living in, like 1950s or 2022? Women They already have have the the right to vote vote. for a long time. I think something you specifically said shows to me why women don't have it easier. I think it was you who said, women already have their value. Their value is already obvious because they can have children. I don't want to put you into a box, but there are large amounts of men. Women are people that have children and then they raise the child and they be quiet. And I think That is a Not at problem. all. I think what was really evident. Also, sunt bărbați care cred, și nu doar bărbați, sunt gen oameni, sunt oameni de toate felurile care cred că o femeie își primește valoarea abia după ce are un copil. Să am auzit legit oameni care au zis, dacă nu are copil atunci de ce mai e femeie? Sau oameni care, spre exemplu, transfobia de obicei, cea mai generală transfobie e femeile trans nu sunt femei pentru că nu pot să facă copii. To me, when both of y'all came up and talked, was how indoctrinated into the patriarchy you are, right? You both. Yeah, that's it. Și exact ce am deschis subiectul. Asta e, gen, sunt atât de îndoctrinați în patriarhat încât nu-și dau seama că argumentul lor este o problemă a patriarhatului, nu a faptului că femeile o au mai bine. Both come up and say, as men, we have to prove something. And those expectations that you put on yourself is a direct result of patriarchy and the systems that feminism is trying to dismantle. As are the values that women have that when they were born that you're talking about. Women did not create those. Right. Men did. Those are God Hold on. ordained. Men and women are both equal under God and in value as human beings. In Genesis, you have a creation of both men and women that are made in God's We're image. not So about we to are quote the both. Bible in like some feminist Hold on, but topic. so, I mean, we can. Nu poți să zici, de fapt nu, că nu e la deschis, gen, nu poți să anulezi argumentul de femeile n-au voie să voteze și după aia să aduci Biblia în discuție. Nu că n-ar trebui, dar gen, nu poți să anulezi un argument și după aia să folosești alt argument care e la fel de invalid în ghilimele. Operating in a country where there's a separation of church and state, you cannot use religion as a And the Bible motivation also to make doesn't tell legislation. Back to the prompt, I mean, I don't think that women have it easier than they think they do. And I think to just make blanket statements like women in society think they have it easy or men in society have it harder or whatever you want to say, I just think it's kind of naive. Sure, maybe some women think they have it easier, but that might not be because they're a woman. It might just be because of their own set of life challenges and vice versa. Yeah, and I agree. And one of the reasons that I am so passionately anti-feminist is because I believe that feminism pits men against women. Men and women may be equal today, but they are not the same. But also, too, women are under a pressing assault today in this country. They're losing their ability to compete in sports, beauty pageants, also just basic things like that to people that identify as women. Oh, no, man. He came in strong with the transphobia, man. He was like, yep. He was like, actually, sunt antifeminist pentru că singurele femei care merită să fie femei sunt femeile cis. Restul nu sunt femei adevărate. Fix despre ce vorbim acum 13 secunde, bro. And no one is talking about it. Feminists aren't talking about it. So now you have Da, feminists aren't talking about it. Deci ca bine, still your man.
feminists are not talking about it pentru că nu e o problemă. Feministele și feminiștii, whatever, nu știu care e plural. Oamenii feminiști nu vorbesc despre asta pentru că ce crezi? They don't hold the same values as you, my dude. Pentru că feminiștii de obicei cred că femeile trans și oamenii care se identifică ca și femeie, indiferent de sexul asignat la naștere, sunt femei, indiferent dacă tu crezi asta sau nu. Și faptul că gen o întreagă ideologie crede ceva, vii tu ca bărbat și zici, ok, sure, whatever, nu ca bărbat, că sunt și femei care fac asta. Vii tu și zici, eu nu cred că ideologia are dreptate, eu cred că eu am dreptate și ideologia greșește și anume doar femeile care sunt născute femei sunt femei. Conservatives having to fight for women's equality in You're these making spaces. some pretty blanket statements saying feminists don't care about it. And you say, you think that all women just are against men. To answer your question, yeah, you're talking about women. Women are not all feminists. Yeah. There are plenty of feminists who are very anti-woman. You know, you saw it during in the political era where you have people who will attack Kayleigh McEnany and Kellyanne Conway because they aren't pro-women. They're not for the girls. So you actually, De ce bărbații discută, adică nu cred că e o problemă să discute și bărbații despre asta. Cred că toată lumea ar trebui să discute despre asta și să existe un consimțământ general, pentru că și noi facem parte, și noi bărbații facem parte din această societate la fel de mult ca femeile. Problema nu e că de ce discută bărbații, din nou, cum a fost și argumentul mai devreme. Nu doar bărbații cred că femeile trans nu sunt femei, sunt și femei care cred asta. Gen, adică gen, nu e problema că bărbații cred asta. Problema e că sunt mulți oameni care cred asta, multe femei care sunt probabil alți trans care cred asta. Yeah, when you talked about the pressures of being a man and having to provide and having to prove your value as a man, I think those are real challenges that men face. That's why like women have it harder too, because they are also being impacted by how aggressive men feel like they need to be able to secure the role that they have to play in society. But the reality of today is that because of the systems that we're in, the patriarchy is negatively impacting not only women, but also men. I agree. There's no wrong reason. Dar asta nu e based, chiar că based. Dar asta nu e doar acum în realitatea noastră. Asta e ceva ce a fost o problemă de la bun început, de când s-a introdus patriarhatul și toxic masculinity și whatever. Nu e gen doar în societatea zilor noastre. Gen faptul că s-a ajuns până aici e problemă. Dar da, based. Absolutely based. Mulți bărbați, dacă nu chiar majoritatea bărbaților care uphold patriarhii, dar sunt multe femei care fac asta. Sunt multe femei care se uită la un bărbat și zic, bro, nu ești un bărbat adevărat dacă nu câștigi nu știu ce, sau dacă n-ai nu știu ce mașină, sau dacă n-ai barbă, sau dacă n-ai whatever. Sunt multe femei care fac asta și gen și asta este o problemă. Clar. To get an abortion. Vreau să prevăd eu așa. Argumentul celor trei care au rămas în urmă, cred că o să fie că trebuie să fie și decizia tatălui dacă un avort e făcut sau nu. So I'll just center the conversation around the very fact that, you know, we're a group of 8 men. The optics of 8 men in a room talking about when women do and don't deserve to get an abortion it's a bad look. So for me, from a personal standpoint, you know, I have a girlfriend. There might be some reasons on a personal level where her and I having that conversation together, I might say, oh, I think we should do this, I think we should do that. On a legislative level, I don't feel confident enough to legislate when someone is and isn't allowed to get health care. Because that's what abortion is, it's health care. Yeah. One of the paramount ideologies of, I guess, being a quote-unquote male feminist is just the ability to mind your own business. Sure. Just to be able to say that this is the wrong reason to have an abortion, you're already headed down the wrong path. Yeah. So being an anti-feminist, I look at this and I say, well, I am more religious as well. As am I. So I want to say like I'm more like pro-life, right? But if a woman decides that they want to not I don't agree. What don't you agree with? give birth, it doesn't matter the reason. You know, maybe she's not wealthy enough. Maybe, you know, the father left her. You know, there's so many reasons. And then I also look at like just gun violence and how we're like birthing kids and we raise them and send it to school knowing that it can get killed. I don't know. I would feel like it can get killed. What the fuck? It's like not it's not the best world to be raising a child in. Exactly. I think a patriarchal element, even in your answer, not to combat or what have you,
the idea of trying to cycle through the reasons why and going, yeah, I guess those make sense, okay, sure, bro. is still, in my opinion, patriarchal. Off the top of my head, I know that it was mentioned earlier that abortion is healthcare, and I first want to push back on that. Abortion is not healthcare. Healthcare preserves life, it protects it. It doesn't take it away, it doesn't eliminate it. What about the woman's life? But when you exterminate a child, that is doing harm. Oh, but it's that not is always a healthcare. child, right? So it's a discussion when it becomes a child or not. That's not a gray area. That's not a line. It is actually scientifically proven. It is a separate So we're strain of talking about science DNA or law? at conception. If you ask any doctor, But if you took that clump of cells out, would it survive? it's not a Well, clump we of are all cells. a That's why you clump of call it a cells. termination. Scientifically, it is a life at birth, and scientifically, birth. it is you at just hear? conception. At conception, sorry. It is a scientific. life, but it is not a human. So look, the thing is, so when you say it's about protecting life, abortions are protecting lives of thousands of women who maybe are. Dar nu e doar asta, gen e și protecting the life of the child. Adică sure, it sucks că dacă privești strict din argumentul pe care l-a adus băiatul ăsta, sure, it sucks că gen omori o viață. Dar știi ce nu suport eu la oamenii care argumentează căcatul ăsta? Coaie? Sunt oameni pe care îi interesează doar avortul și atâta. Dacă copilul ăla e avortat, e o problemă. Dacă nu e avortat, e bine. Problema mai mare e că, ok, sure, nu e avortat. Ai de gând să ajuți ca copilul ăla să aibă o viață decentă? Ai de gând să plătești mai multe taxe, mai multe substituții la stat ca să te asiguri că viața unui copil care nu a fost avortat pentru că tu n-ai vrut să fie avortat are o viață mai bună? Nu. Atunci de ce până mai vorbiți cu ea? Dacă ar fi și partea aia, aș înțelege să fii tare în gură. Să zici, da bro, nu vreau să avortezi, dar o să ajut ca copilul ăla să aibă o viață bună și aceleași șanse în viață ca oricine altcineva. Și atunci ar fi multe discuții la mijloc, dar măcar ai oferi și partea elaltă, n-ai oferit doar partea de n-ai voie să avortezi, n-ai avortat, bine, văd mai departe de viață și tu te chinui acum cu un copil și se chinuie și copilul și la revedere, bro. Pace. What the fuck? Not able to At have, the expense of another life. but you're already prioritizing that other life over the woman who's carrying that life. Because of patriarchy, too. Because of That's patriarchy. why you're doing it. Because of Because we've patriarchy, already you're devalued basically women. saying that So what if we're see, these aborting a cells female are more baby? important than the woman. I think it's absolutely shameful how flippantly our society has begun to treat the topic of abortion. You are literally exterminating an unborn child. To That protect is the wrong. life of That is another wrong. woman. Then don't have sex without protection. Really, you don't And have get sex without contraception. protection. How about you don't have? Fair enough, you don't have sex without protection. Also, ce să te aștepți de la bărbatul care a zis că femeile trans nu sunt femei? Te așteptai la altceva? Sex without Well, I protection. don't have a Tell 'em what they baby. can do. I don't have a Right. baby. Tell 'em what they can do. Stop Yeah. absolving women and men Yeah. of responsibility and treating grown ass people like they are children. Again, we're not emphasizing any of those things. I just We're going straight to women and making it their problem. Well, it's a man's problem as well, because if a man gets a woman pregnant, that is his child as well. So one of the things that's really important what Da, abortion. bro, it's his child as well. Și după aia bărbatul meu pleacă, zice, eu vreau copilul ăsta, mă piși pe el. Și vii și zici, da, plătește child support. Zic, da, coaie, super. Sincer, decât să-mi bat cap cu un copil pe care nu-l vreau, mai bine plătesc 2000 de ron sau whatever, cât pula mea o fi, că depinde de salariul de whatever. Plătești child support și, sure, femeia are mai mulți bani, că primește child support. Dar câtă bătaie de cap e să crești un copil singur în pula mea? Câtă bătaie de cap? Coaie, eu am un câine și sunt singur și e cum e în pula mea. Dar-mi-te un copil, lasă-mă de cum faci. Oh, nu, plătești child support, ok, bro. Does is it puts all Și of după aia dacă și mama se hotărăște și zice, da, nu mai lăsa să avortezi, tatăl a plecat, eu am rămas singur cu el, nu-l vreau, că mai ales singură, nu-l vreau, bam, abandonat. Mai bine că nu l-ai adoptat, uite, acum măcar e în viață, are o șansă, da bro, are o șansă în orfelinate și felicitări, bravo. Și după aia te întorci și zici, da, cuplurile gay n-au voie să adopte. Ceapă și ăla rămâne acolo pentru totdeauna. La 18 ani ajunge pe străzi, că gen, la 18 ani îl dau afară din orfelinate și nu mai are nimeni grijă de el. La revedere, mă. reproductive rights in the hands of women when it takes both parties. She cannot have a child without a man. Abortion normalizes women making bad choices. We've kind of given a free pass for people to be a lot more carefree about who they sleep with and not really think twice about the ramifications that may come of it. But again, we're also
adică vrei doar ce, eu cum îl văd, argumentul ăsta cu gen, femeile ar trebui să se gândească cu cine se culcă și care sunt ramificările și care nu știu ce este, gen, mi se pare un argument de răzbunare în pula mea, gen, eu urăsc femeile, urăsc că femeile au dreptul să aleagă și să facă sex cu cine vor ele, când vor ele. Nu e ca și cum chiar așa funcționează, nu e ca și cum o femeie poate să facă sex când vrea ea cu cine vrea ea, în pula mea, doar că se duce la unul pe stradă și zice salut, vrei să ne futem și el zice da bro, gata, ne futem, whatever. Dar în argumentul ăsta trebuie să pedepsim femeile care au rămas gravide și să nu le lăsăm să avorteze, cum se zice? Să avorteze. Așa, să nu le lăsăm să avorteze, pentru că n-au să se gândească cu cine au făcut sex sau nu. So again, we're zooming in on a high level on the end result. We're not talking about the systemic issues that cause women to have abortions. Hold on. We're not talking about the lack of resources that make people feel like they cannot sustain a pregnancy or sustain a life. And those are things that are caused by the way men have set up society. So instead, hold on. So instead of talking about the actual issues from the top down and going the whole way, we go to the most oppressed person involved and make it their fault. I agree. Mansplaining is overly criticized. I frequently come. Să mă gândesc. Argumentul lor o să fie că femeile, și nu doar femeile, noi ca feminiști și ca societate am început să vedem mansplaining chiar și acolo unde nu este mansplaining. Come across videos online where like a man will respond back to a broad generalization about women, and they'll be like, "Oh, you're just mansplaining it," as if men aren't allowed to have a voice in the conversation. And I think that the term itself, it's just not really defined. Mansplaining is just not real. Yeah. Like it literally is a man explaining something and these people get angry about it. Like that's the reality of the times in which we live. And it also, it hurts the ability of men to have conversations with women because you think, oh wow, if I explain this issue to her, then I'm going to be accused of mansplaining or I'm going to be accused of being... Okay. Mansplaining nu este un bărbat explicând ceva unei femei cu aia. Asta este o chestie foarte... nu, iar fierul de călcat, bro. Este foarte tunnel vision ideea asta. Mansplaining este modul în care explici ceva, dacă e patronizing, dacă e clar că explici ceva ce este simplu sau ceva ce oricum lumea înțelege, dar tu crezi că ei sau ele, fiind femei sau și bărbați, că poți să fii mansplaining și la alți bărbați, sunt gen inferior ție și pur și simplu le explici ceva ce n-ar trebui să fie explicat. That's mansplaining, nu că le explici tu o situație și bla bla bla. Being sexist because I don't think she understands it. That's toxic and it hurts women, it hurts men, and it's just not a way for us to have a functioning society. And at its core, it's completely hypocritical because the feminist plight is that women need to have a voice and they're being told they can't have a voice. And then they turn around and do the exact same thing and say, you're mansplaining me. You shouldn't have a voice about this topic because you're a man. And we're targeted because of our identity and no one cares about it because we're supposedly in positions of power, so we don't get to be victims. We don't get to say, oh, you should feel bad. Ăsta zice că societatea se uită la el ca fiind într-o poziție de putere și că n-ar trebui să ne simțim rău pentru el sau pentru bărbați în general, dar în același timp, acum 10 minute venea și făcea exact același lucru față de femei când zicea că they don't have it as hard as they have. Același lucru care îi se întâmplă lui, ca bărbat. Că oamenii zic, da, ești un bărbat, nu ți-e atât de greu că ești bărbat. A venit el mai devreme și zicea, da, nu ți-e greu că ești femeie. Bad for us because we're men, so we don't get to have the luxury of having the benefit of the doubt of society or the media or any of those things, and it's a shame. It's a shame. Right. Yeah. Ia să vedem dacă explică cineva. I'm going to speak about mansplaining from a different perspective because you guys are talking about controversial topics. I'm going to talk about it from just like a day-to-day perspective. In my relationship with my partner, how I try to be really mindful of mansplaining is when she is sharing her struggle. I think a tendency that can be conditioned in me through just how men dominate and want to have to solve problems and all that is I want to jump in and just solve it and try to explain what's happening here and try to question her experience and be like, hey, like, well, did you think about this? Did you think about that? Well, I see this. That inherently in itself comes off as mansplaining because what is the counter to mansplaining is actually getting consent from the other person. How do you want to be supported? Do you want me to support you and listen to you, or do you want me to help solve problems? It's also, mansplaining is also not just a man having an opinion. Right. That's not the situation. The idea is when a man interjects an opinion that he either is not fully educated on
or does not have the appropriate empathy to be able to talk about. That's How is that who different than a woman qualifies doing that? Yeah, exactly. That's my issue. Then feel free when a woman does that to say you're womansplaining. I don't think that they'll but get very There's a reason that term doesn't exist, and that's because you're not childish. allowed to do that towards women in I society. promise you, if you did that, it would be just fine. You just admitted It would be just fine. I think the difference is, though, when if that were to happen to men, it wouldn't quiet our voices to being completely unheard. My wife is a physics and math teacher. If she has the answer to a question in a staff meeting, she's going to have to be louder than the men in the room, because that is the way society has conditioned people to operate, especially in male-dominated spaces. Yeah. That's what mansplaining is. I have one more question. Is it about the word? Yeah, that's what I feel. Is it like about we keep the on word? getting hung up Yes. on like I know words what like you mean. Y'all really mansplaining don't. Y'all have a lot and of problems with a lot of patriarchy, these like, languages. When you say mansplaining, you have to understand that subconsciously we're already creating a divide when really a woman can mansplain by definition the way you guys are explaining it, and that's just as wrong as if a man does it. So why is it called mansplaining? Why isn't it just disrespectful? So when your life is not at stake, when you're not being attacked, I think you can focus on language. Risk of being. You live in U.S., dude. That doesn't Men are have to- attacked every single day. Women are attacked more. But I think from a societal standpoint, you guys talk a lot about social conditioning and how women feel uncomfortable. But don't you think this narrative that you're saying right now is contributing to that? Telling women that they should be scared when they're in an environment full of men. Telling women. Asta e ca argument. Când am fost în Olanda, nu voiam neapărat să mă duc în unele locuri care erau clar setate într-un mod tradițional pentru negri, azi nu mă refer tradițional, gen, nu știu cum vedeți voi tradițional, dar mă refer că se vedea că e locul lor, știi, gen, their safe place. Nu voiam să intru acolo ca o persoană albă, doar de dragul de a intra acolo, să văd cum e, să văd care e cultura, știi ce zic, adică să mă duc ca la circ în până. Cultura lor nu e ca la circ, nu e un muzeu. Nu mă duc într-un restaurant, zic, wow, uite ce muzică ascultă ăștia și cum sunt îmbrăcați, mamă, coaie. Adică cultura lor nu e un circ. Și argumentul oamenilor era că eu sunt rasist, că nu vreau să mă duc acolo și că creez o segregare, că gen nu vreau să intru în safe place-ul lor, că dacă nu eram rasist, nu mă feream și mă duceam oriunde sunt negri. Și nu despre asta e vorba, what do you mean? Așa și cu asta, gen, faptul că zici femeilor că ar trebui să le fie frică cu bărbați, face ca să fie și mai rău, pentru că atunci chiar o să le fie frică cu bărbați. Da, pentru că în mare parte trebuie să le fie frică cu anumit bărbați. E conceptul de dacă un câine te mușcă, ți-e cam frică de toți câinii. And that, you know, they are oppressed, they are this, they're that. By telling women they're less than Let men. me respond to that. They're not telling them that. They're validating the fact that that's the reality. Right. Yeah, I agree. Women should be encouraged to be financially independent of men. Absolutely, bro. Nu pot să cred că e un singur ratat care ar putea să fie argumentul lui, coaie. Că scria în Biblie. I think this one's a no-brainer, right? I believe that men and women are equal. They're just not the same. And I think with that equality comes equal responsibility to be able to provide for yourself. And when I think about what could... Ok, fair enough. Fair enough. Deci argumentul lor nu e că gen femeile adică argumentul lor e că femeile ar trebui să fie independente financiar din simplu fapt ca să nu mai fie ei nevoiți să aibă grijă de femei. Ok, am înțeles. Which, ok, sure, fair enough, whatever. Provide for oppression, if that were to exist, would be this idea that they were tethered to men to live their lives. I think if you remove that tethering, then obviously women are free to do whatever they please and exit very bad situations. You know, one of the most unfortunate stories that you hear so often is that so many women are forced to live in very dangerous circumstances because they don't know who's going to provide for their child if they leave. They don't know who's going to provide for them if they leave. And so I think financial independence for anyone. Honestly, de la persoana care e transfobă și a zis că femeile n-ar trebui să avorteze, good take. Yeah, I want to speak about this through a different lens. I think it should be like women should be empowered to be financially independent. Encourage versus empowered takes a different like sense of support. Speaking to how men feel the need to provide. Sometimes when a woman makes more than a man, men can feel like they're less of a man because the woman is taking more of like the boss and like provision kind of like role in the household. So I think that it's important to be able to equip women with being able to feel like they are empowered, and that is a feminist thing because it is breaking the gender norms of like what is masculine and what is feminine role. Yeah, I also think it is important though in this conversation to recognize the women that don't want to be financially independent.
Sure, I agree. Adică nimeni, problema nu e dacă femeile vor sau nu vor să fie independente financiar. Că din nou, dacă vor să depindă financiar de cineva, that's fine. Atâta timp cât există alternativă. Problema n-a fost niciodată că sunt femei care vor să fie housewives, sunt femei care vor să stea acasă să aibă grijă de 3 copii în timp ce bărbatul muncește. Sunt femei care vor asta și sunt bărbați care vor asta. Which fair enough. Nimeni nu zice nu, femeile trebuie să muncească și să fie CEO și să pula mea, nu coaie, lumea zice că atâta timp cât există o alternativă, atâta timp cât tu ca femeie alegi ce vrei să faci, dacă tu alegi să ai grijă de 5 copii, de 20 de copii în timp ce bărbatul muncește, good, dar asta să fie alegerea ta, nu să fie o normalizare socială. Atâta timp cât există alternativa ca o femeie să lucreze și să facă ce vrea ea și ea alege, zice nu, vreau să stau acasă, more power to her. Asta 1. 2. Asta poate să fie aplicabil și la bărbați. Și bărbații au dreptul, ar trebui să aibă dreptul, din nou, e o problemă mult mai mare la femei și whatever, dar mă refer că și bărbați, spre exemplu, revenind iar la patriarhat și la toxic masculinity, adică un bărbat care ar sta acasă și ar fi întreținut de femeie ar fi super prost văzut în societate, deci eu te-l pot stă și spală vasele și șterge copiii la cur, ceea ce nu e o problemă oricum, adică more power to him, face treabă în casă. Eu nu mi-aș dori nimic mai mult decât să mă întrețină cineva, să stau acasă să fac curățenie și după aia să whatever. The dream. What do you mean? I want to be a house husband. Dependent in a marriage. There's a lot of women in our country that enjoy being mothers, yes. And I think being a mother is one incredibly valuable. Yeah, exactly. And that doesn't necessarily mean that they're, stuck in their situation because they're doing something very valuable by sacrificing. Yes, atâta timp cât asta este alegerea lor. Then that's fine. Din nou, dacă o femeie alege să aibă grijă de 6 copii, ok, dar să fie o alegere. Sacrificing that freedom. Avea un job în aviație și soțul ei era profesor și a luat el concediu paternal pentru că avea salariu mai mare și nu vrea să stagneze. Yeah, I mean, sure, yes, good. Am văzut cupluri care fac cu schimbul, gen un an el, un an ea. I think that should be normal. In order to raise our next generation. It's just giving a choice, right? Yes. And their love is their labor, right? Exactly. Their love is their labor in their home. That's okay. It. I have a few different thoughts. One of them would be the importance of the family. I think women should go out and be financially smart and know how to make money and be able to make money for themselves. But being independent of men leaves this notion of that you can never trust a man or that men are unsafe. No. Cum e asta concluzia la care ajungem? Cum e asta concluzia pe care o tragi din faptul că femeile sunt independente financiar? And the problem that this brings that's the proper reaction to this. Like, what the fuck? Is in the family. I think Can I ask you why? Hold on, I'm just going to finish my thought. I'll explain. With the nuclear family, you have, and this is for both men and women, they're the most happiest when they are in that kind of dynamic. Da, dacă aleg ei să fie în dinamica aia. And to your point about marriages where women makes more than the man, that's one of the biggest indicators of divorce. And I think there is a societal and honestly God-given responsibility for men to provide. So when men are told that women are going to be independent of you, you're stripping away a lot of their purpose and responsibility to be caretakers. Oh, no! Cum tocmai a zis, dacă n-am grijă de o femeie, care mi-e scopul în viață, bro? Care mi-e scopul în viață? Scopul meu pe pământul ăsta, my God-given purpose is to take care of women, make children, never spend time with them because I make money. That's it. Of women to provide for women. I would also say that the biggest group of people that are on antidepressants, and it's 1 in 4, are women that are 40, have a career and have no family and no kid. Da, corelare nu înseamnă cauzație, bro, doar pentru că femei, de ce nu ne uităm și la statisticile la bărbați care au peste 40 de ani, au carieră și n-au copii în pula mea sau whatever. E problema, aici deja intrăm într-o problemă cu capitalismul și modul în care corporațiile sunt conduse, modul în care afacerile în general sunt conduse, modul în care capitalismul conduce și stresează oamenii în pula mea. Oamenii nu sunt antidepresivi. Da, e normal, ok, hear me out on this one. E normal să iei e normal. În primul rând, dacă ai nevoie, e normal să iei orice fel de medicație atâta timp cât este prescrisă și este it's fine. That's ok. Da, știi cine zice că știi cine mai folosește argumentul ăsta? E timpul să atac pe cineva în chat. Știi cine mai folosește argumentul de femeile sunt cele mai fericite atunci când au copii și stau acasă? Jordan Peterson. That's all I have to say. Which is the real meaning of life is community, family, and relationships. Can I respond to one specific thing you said, which is
the demographic of women over 40 taking antidepressants, and you're using that as proof that they're the most depressed group. Men just kill themselves. So like all the men that have killed themselves, if au fost la aproape 70% of suicide deaths în 2022. Toxic masculinity ain't the real thing, bro. they didn't do that and we're still here, men would predominantly be more depressed. There's no basis for that. Yeah, But also the men statistically kill themselves more. But we're talking about two completely different points. Well, I think he's just saying that statistic is a little bit... Sure, whatever. Argumentul lui era specific de femeile singure, fără copii, care s-au focusat pe carieră. Poți deschizi subiectul ăsta acum. I'm saying that it's out of context because the men that there's other factors. Yeah, there's other factors. There's always going to be other factors, but that's a clear indicator that women at some point, whether they started wanting a career, will eventually want to fall into a role of being a mom, having children, because that is what women derive the most happiness from. You got a lot of studies and stats over here, which is cool. Because that a career will eventually want to fall into a role of being a mom, having children, because that is what women derive the most happiness from. You got a lot of studies and stats over here, which is cool. But like when we're talking about financial literacy and financial freedom, there are a lot of women that... Nu poți deschide subiectul ăsta fără statistici. Vorbeam de, adică bine, nici el a zis, adică a zis că e o statistică, nu înseamnă neapărat că e adevărat. Dar vorbim specific de argumentul lui. Așa poți să zici, gen, contraargumentul la ce zici tu e ce ziceau ăștia, mă, că sursă, da, nu știu, contraargumentul la sursă și la tine, dăm sursă, bro, dacă vrei să ne ardem așa, dar trecăm peste asta. Contraargumentul e același ca și la ăștia, pe care l-au dat băieții ăștia, că gen, nu poți să zici că femeile sunt triste, că X sau că Y, când toți suntem triști în pula mea, indiferent de situație, pentru că trăim unde trăim, trăim cum trăim și avem non-stop stresul ăsta de a trăi în lumea pe care trăim și gen la nivelul pe care îl trăim, la un nivel de mediocritate unde suntem conduși de către capitalism. Suntem practic varianta modernă a sclavismului și tu vii mie să-mi zici, nu e sclavism, că suntem plătiți, lasă-mă, mai. E clar ce se întâmplă, este absolut evident. It's called wage slavery, baby, look it up. Toată lumea e tristă, toată lumea e. Singura diferență e că nu poți să vii să zici că femeile au antidepresive că n-au copii, în timp ce bărbații ar lua și antidepresive dacă nu s-ar sinucide. We are all sad, indiferent de situația în care suntem. That have the ability, that decide to step back, all those types of things. None of that has to be taken away or omitted in order for them to be empowered. People should be able to do in their households what they want to do. And I don't think anybody's trying to take that option away from women. I think y'all think people are, but I don't think that's really happening. But they are. But they are. We see that in society today. People demonizing women for choosing to stay at home. Female empowerment also means empowering women, again, to make the choice that fits them, their choices, and what they want to do. I've never seen someone, n-am văzut pe nimeni până acum să judece femei că aleg să stau acasă atâta timp cât e o alegere. More power to her, what do you mean? It is just as powerful, just as influential, just as important as a choice to make to raise your kids at home, if that is what you want to do, and also be the CEO of Walmart if that's what you choose to do. We can empower women to be girl bosses, whatever you want to say. Would you empower a male friend if he told you that he was going to quit his job to be a full-time stay-at-home father? If he wants to. What? So cash in, buddy. That's good. I just want to make sure because like you're only defending women who get demonized for doing this, and you're not like advocating for men to want to step up and do that too. You're only because most men don't want to. Why not? Why don't you want because men? They don't want because to. They just don't want to. I don't want to. Da, you don't want to pentru că, ok, bro, gen să zici că nu vrei asta, dar să nu realizezi că în spatele alegerii alea este ceva mult mai adânc de atâta și anume, ce crezi? Patriarhatul, mola mea, pentru că când ești atât de doctrinat într-o anumită ideologie, e clar că o să crești și o să zici, da, eu nu vreau să fiu stay-at-home father pentru că nu vreau. Alți bărbați pot să facă asta, dar eu nu vreau. Dar nu conștientizezi că în capul tău tu poate nu vrei asta. Gen, tu poate ai vrea asta dacă ai fi fost crescut într-o societate normală. Dar tu nu ai fost crescut într-o societate normală, așa că tu nici măcar nu gândești din perspectiva unei societăți normale să-ți dai seama că poate ai vrea sau nu vrei asta. Tu pleci direct de la premisa că nu vrei asta și știi că nu vrei asta. Dar tu poate nu vrei asta pentru că ești indoctrinat. Are you pro-choices or pro-less choices? This is a trap. This is a trap. What do you mean by that? Are you pro-choices? Are you pro-less choices? When I asked him why What do you mean pro-less choices or pro-choices? Doesn't encourage men. He said because they don't want to do that. So then why is it a problem if women don't want to be stay-at-home? I'm not encouraging women to stay at home. Too. I'm not encouraging women to stay at home. I'm saying that that they have a choice, and I'm not for taking choices away from women. You may be. I don't know. All right, reset. Good one. Period pain
is exaggerated. Oh, no. No one? Good. Okay, I'm glad no one stepped forward for that. I'm gonna change my mind. E clar, adică e diferit de la femeie la femeie. Unele femei care sunt blessed by the gods above au cicluri fără dureri sau fără dureri atât de mari și sunt femei care au death experiences. Chiar sunt demoni. I mean, All right, next blessed by prompt. Freya. Innocent men suffer because of feminism. Ăsta o să meargă în față. Ăsta o să meargă în față. Poate și ăsta. Care ciclu fără dureri? E o laudă, bro. Crede-mă, când ești o femeie care ai ciclu fără dureri, te lauzi la oricine poți. Trust me. Toți au mers în față. Oh, no. So I think today in 2022, Sânge din vagin. Eu. Când vine nimeni de la tine și spune asta, da, sunteți prieteni cu aia. What do you mean? Why not? I mean, cu aia, ok, to be fair, da, n-ar fi normal să vină cineva pe stradă să zică, hei, bună, mă cheamă Andreea și am ciclu fără dureri. Gen străini, mă. Într-un colectiv sau prieteni, sure, dacă e, nu știu, dacă ești contextul, gen depinde despre ce vorbiți, nu cred că e gen, nu știu, e ca și cum aș veni, eu n-aș veni mereu să zic mamă, ce termin repede când fac sex, știi ce zic? Adică depinde. Gen, depinde de discuție. Dar sexual, why would it be something else? Pentru mine nu e altceva, același lucru. De ce separăm lucrurile acum? De ce e sexul tabu dintr-o dată? Sau mai tabu? Nu știu, poți să folosești argumentul ăsta la orice gen. Nu e ca și cum mă duc la cineva și zic fără context când eram mic mi-a rupt piciorul. Nu că ai altceva, coaie, gen, înțeleg, adică, gen, da, nu că ar fi o problemă ciclu propriu zis sau că discuți despre ciclu, dar nu cred că stai la o discuție și zici da, bro, te-ai uitat la episodul ăla de aseară din Naruto? Și răspunsul e n-am dureri când am ciclu. Știi ce zic? Adică that's not normal, I'm sorry. Nu pentru că e despre ciclu, dar nu despre asta era discuția. Din nou, asta poți să zici la orice, ca și cum ai zice bro, te-ai uitat la episodul ăla de Naruto aseară? Când era mic mi-a rupt piciorul. What the fuck? Feminism has changed drastically, and I think it's really turned into demonizing masculinity in men while promoting masculinity in women, and with that, good men are being pushed to the wayside and pushing parts of themselves down and not embracing their own masculinity because society is telling them that it's wrong. 100%. I think like anything that is deemed masculine is seen as now toxic, and I see it all over social media. You can't. O să iubesc chestia asta. Toată lumea confuzează chestia asta. Toxic masculinity nu înseamnă să fii bărbat și să fii toxic. Dacă ești un bărbat toxic, asta nu înseamnă neapărat toxic masculinity. Toxic masculinity se referă la ceva specific. Și bărbații și femeile poate să expună semne de toxic masculinity. Toxic masculinity nu este un trait doar al bărbaților, nu este un trait doar al femeilor. Este ceva extins la toată lumea. Asta unu. Toxic masculinity nu înseamnă că bărbații masculini by default sunt toxici sau că bărbații masculini sunt o problemă sau că trebuie să fie feminizat ca să fie ok. Toxic masculinity înseamnă strict tot ce ține de această societate patriarhată și de asta îl și folosesc în contextul de patriarhat. Toxic masculinity înseamnă
să ai oarecare așteptări de la bărbați sau de la femei, de-aia și femeile poate să fie. Dacă o femeie vine și îți zice nu mai plânge pentru că ești bărbat, that's toxic masculinity, indiferent dacă îl zice o femeie sau un bărbat. That's toxic masculinity. Toxic masculinity e să nu lași un bărbat să se exprime în modul în care el vrea să se exprime și să fie cine vrea el să fie și să-i asignezi un anumit set de caracteristici într-o societate din simplu fapt că e bărbat. Asta înseamnă toxic masculinity. Really say anything or do anything, especially even like against or even for yourself. Without it being like weaponized in some way or shape or form. Yeah. It's a shame that feminism has become less about actual equality and more about supremacy. It's not about equal rights between men and women. It's about women being superior to men. And women don't even like it anymore, right? I hear conversations with so many girls. Da, sunt de acord că sunt femei care weaponize feminism și sunt femei care vor să facă, vor cumva să ia puterea asta de la bărbați și să-și o atribuie lor. Nu consider că ar trebui să existe puterea aia de niciuna dintre părți. Clar e o problemă că e la bărbați, clar ar fi o problemă dacă ar fi la femei. N-ar trebui să existe genul ăla de putere. Și doar pentru că sunt femei care vor să facă asta nu înseamnă nimic. La fel sunt și bărbați care în continuare nu vor să considere femeile ca pe egalele lor. Sunt mere stricate de ambele părți. That are friends of mine, they're like, I hate what feminism has become because it makes me feel as if I'm a victim, and also too that men aren't supposed to be men anymore. It almost absolves us of the responsibilities that we have as males in society to see this is toxic masculinity. Când zici eu sunt o victimă și bărbații nu mai sunt bărbați în ziua de azi și bărbații nu mai trebuie să fie provider, pentru că by default bărbații trebuie să fie provider, that's toxic masculinity. Be providers, to be protectors. Right. And innocent men suffer because we're made out to be toxic because we're fulfilling our roles as men in this world. It's absolutely insane. Yeah, and I mean, I disagree a little bit with saying that men have to be providers, but I think, demonizing those men is part of the problem. Yeah, I would disagree a little bit, but I think also too, though, probably would agree on is that in a society that makes women feel as if they need to be more like men, all you get is really bad versions of men. And when you have men who are increasingly more feminine, you get men who aren't being men at all anymore. And That, my friends, este clasic toxic masculinity. Asta e fix ce ziceam mai devreme. Asta este ce înseamnă toxic masculinity. Să creezi un set de caracteristici absolut subiective, absolut provenite din generații întregi de societăți patriarhate în care bărbaților li se atribuie anumite așteptări și tu în continuare să vii să folosești acele așteptări, doar că de data asta să o întorci și să zici că bărbații care se ridică la așteptările alea, pe care oricum sunt gen subiective și pe care nu doar el, dar gen, nu mai sunt atât de mulți bărbați ca înainte care au aceste păreri că bărbații ar trebui să fie provider și ar trebui să fie protector și ar trebui să whatever. Gen by default, din simplu fapt că sunt bărbați. Asta înseamnă toxic masculinity, asta înseamnă să gen atribui un set de caracteristici subiective unor oameni din simplu fapt că sunt bărbați. I think that's a huge societal problem, and we see the ripple effects and the consequences of that every single day. I highly disagree with everything this dude When said. I started hearing y'all talk, y'all have a huge misconception of even what feminism is. Well, the goal of feminism isn't to demasculate men. The goal of feminism is to fight for social, political, and economic equality for everyone to regardless of your race, opportunity gender, or equality of outcome, because it used to be equality of opportunity, and that's when I would say I would be a feminist. But either now way, it's become equality of outcome. But either way, what y'all are talking about is feelings. Right. Y'all talking about I don't like how women make me feel in society about crying, how women make Well, me the question was about feelings. Yeah. It was about are men affected? That's feelings. Yeah, but so yes, that's the but conversation. feminism itself is not about feeling. It's about, like you said, outcome. It's about the wage gap. It's about having access to which doesn't exist, by the way. Logic, the wage gap doesn't exist pentru că obișnuiam să cred asta. Chiar obișnuiam să cred asta când eram mai tânăr. Dacă iei toate femeile de pe pământ și toți bărbații de pe pământ și compar salariile, e normal ca bărbații să aibă mai multe să aibă salariu mai mare, pentru că bărbații aleg să aibă joburi mult mai riscante, mult mai nu știu ce. Și când faci media dintre toți bărbații cu joburi riscante care lucrează în construcții și lucrează nu știu ce, și cu toate femeile care multe dintre ele aleg să stea acasă pentru că e alegerea lor, este clar că trebuie să existe o wage gap.
right? But anyways, Hold on. I let you talk. No, hold on. No, you didn't let me talk though. Hold on. No, you didn't let me talk though. It's about feelings, right? You don't want to talk about how men feel. Let's talk about how women feel. Let's talk about feminists. Again, it's not about feelings, period. That's my point. It's not about women. It's not about feelings, period. On other women. Wait, can we have the prompt again? Yeah, let's cut back to the prompt because it didn't have feelings. Exactly. It's about Innocent men suffer because of feminism. And so can I pose this question? But that is still about on a feelings, day on a day-by-day basis, do you think you're negatively affected by feminism? 100%. Yeah. 120%. So you really believe that? No. Can you explain to me how on a day-by-day basis Because it makes it's them affecting feel life negatively? because again, masculinity has this mythical eligibility of power. Wait. When someone, feminist, what have you, challenges that, it feels like oppression to them. So Yeah. it feels like something is being... Asta e aplicabil cum sunt în filmele, acum mai recent, că au început să existe caractere queer în filme, e o problemă, pentru că ne fură caracterele noastre, da, gen, din simplu fapt că există un caracter queer sau două caractere queer, asta nu înseamnă că nu există încă 99% din caractere straight white people, beautiful straight white people, that most likely are also cis. This mythical eligibility of power. Wait. When someone, feminist, what have you, challenges that, it feels like oppression to them. So Yeah. it feels It's like not- something is it's being not done. challenging. That's just my perception. Feel free to disagree, but that's what it looks like to me. I'm not oppressed, so I That's what I'm challenge saying. that perception. But also, too, to go back to your point about feminism, that may have been true with first wave feminism, but with third wave feminism, that is no longer And I the would case even anymore. argue because first wave disagree. feminism and third Guys, wave bring it back to feminism. the prompt. There's another side to this too. It's the patriarchy. And so that is Oh, we what have you are Kevin, yes, we talking do. about. It is the pressure to be strong, the pressure to Fix ce ziceam, I'm Kevin, basically. protect. But in what ways is our society a wanna be patriarchy Kevin. today? I know you said values, so I would want to get clarification on what you define a patriarchy. So we should define patriarchy as a group because I personally am still having a hard time defining it today because it is So we're talking massive. about something Patriarchy that is you just can't even man-led define. society. So, I'll try and define. Do you want me to try? Yeah, and let's do it In a together. broader spectrum, I'd say patriarchal is the societal structure that we have set up that's kind of, what's the word, sociological values of how we set up a hierarchy in our society. But And a so it's patriarchy not is a defined literal... by, where men are in charge and hold power. Yeah, but that, Away from I'm not values. saying Suffering that from it's a patriarchy, literal, it's a then men literal suffer thing from- where there's some document that somebody wrote where it said men are in charge, women are second. It is a set of sociological values that you see So we're across changing the society. definition of patriarchy, Well, which is from the- fine. I just want to make sure we're on the same page. As a That's group what my now. definition Yeah. is. I didn't say there was a set But that's definition. a, I'm that's not a a red theorist. herring. That's So how I are define we it. saying we're not in a patriarchal society? No, I don't believe we in are today. 2020. So the whole idea that our country is an oppressive patriarchy, it just really gets under my skin because nobody's able to actually tell me what that is. Well, by definition, the patriarchy would be a society where men have power over women and women don't have a voice. And in today's society, that's just not true. Da, numai it's not true în propriul sens al cuvântului. E ca și cum ai zice, acum relatat oarecum, da, bine, și la noi în țară față de oamenii de etnie. Dar e mult mai ușor să expun asta în America, spre exemplu, față de negri. E ca și cum ai zice că, mă rog, iar deraiez subiectul, vorbind strict de feminism și de femei și bărbați. Sure, nu mai e ca pe vremuri unde femeile n-aveau voie să voteze, femeile erau închise în casă, femeile whatever. I agree. Asta nu înseamnă că mentalitatea aia patriarhată nu s-a extins până în zilele noastre, din simplu fapt, am avut exemple fix în video ăsta, în 25 de minute, am avut exemple în care veneau oamenii și ziceau nu că bărbații n-au voie să plângă, bărbații trebuie să fie provider, trebuie să fie protector, trebuie să fie nu știu ce, trebuie să facă nu știu ce, trebuie să fie manly men, n-au voie să fie feminizați, n-au voie să fie nu știu ce. Asta este o societate patriarhată, fix asta este. True. Obviously, some people have power over others, but in our society, that has more to do with economic status than actual sex. So going back to the prompt, right? The I prompt agree. is Asta cu puterea vorbim de cu totul altceva. Acum nu vorbim strict de putere, I don't know, economică, I guess, dacă vrei să o iei așa. Pentru că asta e... Spre exemplu, de la un punct încolo, iar o dau un rasist, dar eu nu mai știu să explic lucrurile așa. De la un punct încolo, lucrurile nu mai sunt o problemă de rasă, că gen sunt oameni care zic, da, uite că sunt negri care sunt milionari. Zic da, pentru că de la un punct încolo nu mai e o problemă de rasă, e o problemă de clasă. E clar că negrii milionari o să fie împotriva negrilor săraci pentru că gen, ăsta e modul în care ei au ajuns milionari și în care sunt în continuare milionari. Și nu mă refer doar la negri, mă refer la clasa aia care a ajuns bogată pe spatele oamenilor săraci și oamenilor
femeilor aflați în anumite situații financiare, economice, sociale, chiar și la noi. Cred că cel mai des argument pe care îl aud e că dacă fac, gen când vorbim de persoane de etnie, că fac 5 copii și că noi suntem aia care plătesc pentru ei, că plătim indemnizații la stat și nu știu ce. Și sure, plătim indemnizații la stat, but it goes way deeper than that. Nu e ca și cum gen, ei fac 5 copii și noi le plătim lor le plătim noi alocațiile și nu știu ce. Sunt mult mai multe lucruri de atâta. Faptul că nu sunt neapărat acceptați într-o societate, în societatea noastră și mai ales că nu sunt, că gen după aia vii și zici dar nici nu vor să facă parte. Da, pentru că dacă ar vrea să facă parte din societatea noastră, gen vorbesc acum de oameni de etnie, dacă ar vrea să facă parte din societatea noastră ar trebui să renunțe la cultura și la tradițiile lor, pentru că nu sunt bineveniți cu muzica lor, nu sunt bineveniți cu rochile lor, nu sunt bineveniți cu cultura lor, nu sunt bine. Sure, unele lucruri n-ar trebui să fie neapărat acceptabile, as in, I don't know, căsătoriile cu minore și whatever, I agree. Dar nici nu poți să vii să zici, dacă vrei să intri în societatea noastră sau whatever, nu mai poți să te îmbraci așa sau nu mai poți să faci asta sau nu mai poți să faci asta, atâta timp cât face parte din tradiția cuiva, indiferent dacă, știi ce zic? Și când nu vrei să accepti pe cineva în societatea ta și după aia te plângi că oamenii care nu sunt... Pentru că dacă nu-i primești în societatea ta, asta denotă mult mai multe lucruri și rezultă în mult mai multe lucruri și anume și educația emoțională, educația financiară, sunt atâtea tipuri de educație de care ei n-au neapărat parte pentru că pentru că nu vrem să fie primiți în societatea noastră. Dacă sunt la o școală de români, sunt bullied, dacă sunt într-o comunitate de români sunt bullied, că ascultă nu știu ce muzică, că ascultă nu știu ce, sau dacă vine o familie de etnie la tine în cartier, vezi oameni care se feresc sau zicea nu te joci cu ăla că e cuvântul cu ț, e nu știu ce. Mi-aduc aminte de mama când eram mic și mi-am găsit o iubită și au dat nu știu ce petrecere, că stătea cu noi în cartier și au dat nu știu ce petrecere și a ascultat manele și zicea că dacă e ț, e cuvântul cu ț. Gen, oricum n-ar fi trebuit să fie aia concluzia pe care o trage. Da, așa ca idee, gen aia e... Innocent men feel attacked by feminism. Suffer. From Yeah, feminism, right? So, if you make a mistake, you should be held accountable to that mistake. Absolutely. Now with the forms of internet coming out and communication going everywhere, y'all are talking about feeling attacked for being able to say certain things or not. Not attacked. I just think that psychologically some innocent men do suffer from the narratives that are pushed. But I would say they also suffer from if you're speaking about laws. I think feminism has changed a lot of laws like that what? now all are women beneficiaries. So if you look at divorce courts, if you look at family courts, if you look at abortion, if you look at a whole host of laws, all of them are women primary. Men are heavily affected by those. So I disagree actually on that. I also actually agree on the whole loss stuff. But just going back to like the prompt onto suffering thing, I do think that you have to be aware that a man can't just go and say whatever they want, where a female can't. Should they be that is not true. A female can say a lot more than a man can, especially online, on social media, on the internet. There's a lot of there's been a rape threat made, and a woman said no one will judge an eye. Cancel culture doesn't come in. But if a man said that same thing, they would get canceled. Asta e același argument pe care îl păstrez în legătură cu rasismul, și anume oamenii care vin și zic în vremurile noastre nu mai ai voie să zici nimic, sunt oamenii care în general ar zice oricum lucruri problematice. Eu niciodată în viața mea nu m-am gândit, mamă, coaie, cum s-au schimbat vremurile, nu mai pot să zic nimic în ziua de azi, coaie, trebuie să-mi țin gura închisă și să nu mai zic nimic. Nu, mâna mea, asta cred, eu personal, cred cu adevărat că asta e ce ar zice un om care, oricum, în general, ar vrea să zică lucruri problematice. Immediately. I believe men today are really weak. Mostly they're lazy, and I feel like there's no courage. I feel like men today are okay with being losers, and I mean, more men need to stand up for what they truly believe in, and I feel like there's not enough. That's toxic masculinity. Back to the prompt, do innocent men suffer from feminism? I think look at with this entire Johnny Depp, Amber Heard situation that happened this past year. You have all of these feminists rushing to the camp to defend Amber Heard, and then all those things come out during that trial, and people are like, maybe Johnny Depp isn't the horrible guy that we thought he was, right? So that Johnny Depp nu a fost descoperit ca fiind non-toxic sau non-horrible sau non-whatever. Procesul era pentru defăimare. A fost Johnny Depp defăimat
Sure, a făcut căcaturile pe care le-a făcut, nu despre asta a fost procesul. Procesul nu a fost să se dovedească dacă Johnny Depp a bătut-o sau nu a bătut-o pe Amber Heard. Eu sunt de părere că amândoi au fost toxici. Sunt de părere că amândoi s-au bătut unul pe altul. Sure, asta nu schimbă cu nimic că whatever. Again, amândoi au fost toxici, amândoi s-au bătut unul pe altul, amândoi au aruncat căcaturi, el era un drogat, ea era nu știu ce, ea i-a tăiat degetul, ea le-a făcut nu știu ce. Sure, dar nu despre asta era procesul. Faptul că oamenii vin și se leagă de câștigul lui Johnny Depp și zic că nu, că Johnny Depp a câștigat. Da, mă, a câștigat că a fost defăimat. A fost defăimat? Da, e clar, adică e logic că a fost defăimat, pentru că Amber Heard a venit și a zis căcaturi. Căcaturi adevărate sau nu, nu contează. E important că a zis căcaturi într-un mod public care i-au defăimat și i-au ruinat cariera. Sunt adevărate sau nu, nu despre asta a fost procesul. Nimeni nu a dovedit dacă a fost sau nu adevărate. That is an example of feminism radicalizing these people to just be like, I'm going to be anti-male and I'm going to go root against this guy. But to the point of the political... How is Johnny Depp a victim of the system? Like He had his day we in have 30 court. seconds left on this prompt, so just finish your thought. But yeah, but also to Brett Kavanaugh. Big example there. You have all these allegations that come up when he's going to be the Supreme Court justice that never came up before. Right, exactly. What did that do as far as enable people who have fake accusations to say, I'm going to ride the coattails of the Me Too movement and ruin an innocent man's life? Really quick though, That where's is Brett wrong. Kavanaugh right now? He's on the Supreme Court. He's on the Supreme Court. Well, Thank that's God, crazy. because And then truth Johnny won the Depp, day. was he Because truth convicted won of the a day. crime? Because But truth you won the day. But that's the point. He So, won like, in yeah, spite of it's not feminism. it's not- not There's a because of it. pendulum, and for a really long time, people weren't called out for things, people weren't held accountable. So now, yeah, the pendulum's swinging. Maybe there are going to be some false accusations and stuff going too far. I would rather have 1,000,000 false accusations, like over 1,000,000 people that deserve to be in jail not being in jail. Do you see what I'm saying? Like, I'd rather people go through false. You'd rather have 1,000,000 people that are guilty on the streets than 1,000,000 people that are not guilty have to go through a trial. I would All rather right, have... reset. Da, argumentul lui e super bun. Ce s-a întâmplat cu oamenii ăștia? Ce s-a întâmplat cu faptul că toată lumea a luat apărarea lui Amber Heard, care, to be fair, n-a fost chiar așa, dar whatever. Nu e ca și cum, gen acum iar, l-au luat să joace iar în Pirates of the Caribbean, l-au luat să nu știu ce, adică nu e ăla altul de ziceau, nu știu povestea, dar aparent he's still on the Supreme Court, care e una dintre cele mai mari poziții din America, adică nu e ca și cum au pierdut ceva, they just had to go through trials, how you should, regardless of the situation, nu e ca și cum dacă e feminin sau nu, sau gen așa poate să vină unul să zică despre mine, ăsta a tăiat pe unul pe stradă și gen trebuie să trec prin anumite procese, doar pentru că acum treci prin anumite procese în care trebuie să dovedești sau să nu dovedești că ai asaltat o femeie, asta nu schimbă cu nimic faptul că e legea, asta e legea, doar pentru că e o femeie la mijloc. Women are fit to be president. No. Hi, yo, what's wrong with you? Yo, guys, what the fuck? I mean, really, this is a no-brainer Yeah, for me. right. Yeah, I think that this is. I expected this to be unanimous, but I think this will probably be the biggest agreement amongst the group Kevin. today. I think Kevin. anyone who's born in America above the age of 35 that's not a felon, Ăsta e Kevin. I don't know what you're talking about. you can be president. Right, and I think a lot of times in these chiar după conversations we oameni? focus on the differences between men and women, but just based off of studies, men and women are very similar creatures. I mean, we're the same Creatures. species. We think the same on most levels, and to okay. say that a woman can't do the same job as a man to me is completely regressive. Now, I consider myself an anti-feminist today, but this is the type of question that I would be a feminist for 50 years ago. To me, it should be a unanimous, thing stepping forward, but Femeile nu pot să fie președinte că sunt mult mai emoționale și dacă fac copii trebuie să-și ia maternal, bro. I look forward to hearing what they have to say. Ia să vedem. I think eligibility and optimal option is the difference. I think a woman can be eligible to be president. I think is it the optimal situation? No. Ăsta e exact același argument pe care îl folosește lumea la same-sex adoption. Ar trebui cuplurile de același sex să adopte? Sure. Este varianta optimă? Nu știu ce să zic. I would kind of disagree with you where you say men and women are generally the same. I think we're completely different in the way that we process information, the way that we make choices, the way that we build society. Men are very hierarchical. Pentru că femeile sunt mult mai emoționale. Men are hierarchical and women are more feeling. In nature. So it's very merit-oriented. I think women are a little bit more communitarianism or communism. That's what I'm looking for. Communism. Communistic. You mean community-based? Community-based, right. Thank you. Where everybody gets one. So you get one. It's not really based on output, which I think is good in some cases, but I think in a general scheme of
building a structure of government. Da, bro, că dacă o femeie ajunge președinte, ar veni și ar zice este timpul să schimbăm toate legile doar pentru că sunt femeie. Vom face ca toată lumea să primească și oricum până și asta, nu știu dacă e neapărat ceva rău, gen toată lumea să primească ceva gen you get one, yeah, that's how people get. Și după aia vii și zici, n-aș vrea ca fiecare să primească câte ceva fără merit, dar în același timp, ia-uite în ce societate trăim, în care oamenii sunt educați, în care există săraci, în care există hoți, în care există nu știu ce. Da, pentru că trebuie să alegi una dintre ele, bro, nu poți să le iei pe amândouă. I would say having it more merit-based, very capitalistic, where you go out, you work for your living, you provide for your family. I think that's the way that men typically build society. So even a woman whose worldview aligns with yours, you don't think that she would be fit to be president, even if every single view she has aligns Right, with like I yours? said, she could be fit, but is it the optimal situation? But why would she? So is the only reason she's not optimal because she's a woman? I would say it's not optimal because God called men to be the leaders of society. So again, you keep Nothing, God called men to be the leaders of society. A venit și a zis, a venit, nu știu cum, vezi, nici măcar nu știu cum o cheamă pe soția lui Moise, coaie. Când a venit și a zis, soția lui Moise, n-am zis asta, păi te întrebam că tu le-ai mai mult cu religia în până, te întrebam dacă așa e sau nu. N-a venit Dumnezeu și a zis, tu, soția lui Moise, adu 2 animale. A venit și a zis, Moise, tu, bărbatul. keep going back to God and we keep trying to center Christianity as like the know-all end-all. What about all the religions that had female goddesses and matriarchal systems? We also don't have to sidestep Christianity as if there were not any female leaders in the Bible either. Absolutely. I'm gonna go to for my reason why. I think it was in London, and it's before their current prime minister. No. Gen, s-a întâmplat odată ca o femeie. Uite, spre exemplu, Moldova are președinte femeie și unul dintre cel mai bun sunt capabil de asta, ok, cool. Moldova are președinte femeie și una dintre cei mai buni președinți pe care i-a avut Moldova în ultimii ani. Sunt sigur că mai sunt și alte țări, doar că nu-mi vine acum în minte altele decât Moldova. Doar că nu poți să dai, că argumentul lui o să fie, da, că s-a întâmplat în Londra, s-a întâmplat în UK, să fie nu știu ce prim-ministru care a fost de căcat. Zic, da, așa poți să zici de atâția bărbați care au fost lideri de căcat. Uite-te la Reagan, președintele Americii, toate căcaturile pe care le-a făcut. I'm forgetting her name, but she was their mayor for about 2 months, and she ran away. She pretty much resigned, was done with it. And I do personally think that women are more emotional beings. We are not similar. And that's actually not factually true. There are big differences between us, and those differences are very vast on the spectrum. Yeah. Nu poți să folosești asta ca pe un argument general, să zici UK a avut un prim-ministru femeie care a fugit după 2 săptămâni și asta dovedește că femeile nu pot să conducă. Zic, bro, America l-a avut pe Trump, ți se pare că a fost un conducător bun? But we are a lot more similar in the way we process information. I was just trying to finish what I was saying. I was pretty much like trying to go to the point of feminism has created, especially Western women, to be more emotional, more radical on like their zici că aici o să se ajungă? Femeile sunt mult mai emoționale, bro, da aia. decision making and more like just more emotionally Trump nu e emoțional deloc, bro. charged. And that's where I brought up the London thing, where I feel like that's a good example of that happening, where the pressure got to him. Resigning is coward to me, like being a coward. So has a male president ever resigned? I'm not sure, but Richard, so yeah, if I can interject. But Richard Nixon, it was because he was getting like put into crime. Like that was a so it's like double worse. So That's not better. That's worse. Matter. So if I can interject, so you're kind of using this one anecdotal evidence of like, this one woman got in office. Are you aware of all of history? Yeah. Because like literally, men led pretty much every nation. I'd say about 99% of nations forever. So like, all the good things that have happened from nations, sure, you can attribute that to the men. Every bad thing is also attributed to men. I'm not using this as an argument to say men are bad and shouldn't be leaders. What I'm saying is you can point to any person that did a bad job, and then you can latch onto their gender and say that's a Da, adică e clar că sunt femei care n-ar fi bune președinte, dar nu pentru că sunt femei, pentru că n-ar fi bune președinte, cum e clar că n-ar fi, dacă mă pui pe mine președinte, crezi că aș fi în stare, că-s bărbat în buna mea, gen, pe cine pui mai repede președinte, pe mine că-s bărbat sau pe cineva care deja e în politică, care e femeie și e în politică și știe despre ce e vorba? What are you talking about în buna mea? reason why that gender shouldn't do something. It's not a good example. That's the it doesn't point. make any sense. But I do want to go back to you saying a woman as a leader and
how some of those things might not be fit to be president. Right. I think that when we talk about a lot of the problems men are facing, a woman being president could actually help some of those. I agree. Especially in facilitating a society where talking about your feelings is more He accepted. kind of gets it. E gen, nu pot să cred că ajungi la concluzia asta și după aia te oprești și zici, dar cu toate astea... I do believe in a 100% merit-based society, which is why I believe that anybody, man or woman, gay or straight, black or white, can be president if they have. Da, despre asta vorbeam, adică gen, nu e vorba că gen, o femeie nu poate să fie președinte că e femeie, o femeie nu poate să fie președinte dacă nu poate să fie președinte, nu toată lumea merită să fie președinte, nu? The merit to be so. But I think that to say that just because a woman makes some decisions differently would somehow have a negative impact on society is all just based off of assumption when it could actually have a very positive one. The gender pay gap is real. No, here we go. Deja a început să discuția asta mai devreme. The gender pay gap is real, bro. Punct. Poate la nivel empiric nu e, poate la mine în firmă nu e, poate la tine în firmă nu e, poate la mama în firmă nu e, dar la un nivel internațional este dovedit statistic că este ceva real. Și argumentul nu că bărbații lucrează joburi mai riscante și nu știu ce, nu este, adică da, și bărbații lucrează joburi mai riscante, dar statisticile astea nu sunt făcute la nivelul ăla. Statisticile astea sunt făcute la nivelul gen per job, nu sunt făcute la nivel internațional. Gen iei un job și compari salariile. How much less do women earn than men, depinzând de țară? Europa cu totul ca și medie la 13%, România surprinzător, adică nu e surprinzător, nu mă miră că e la 2,4%. Ți-am zis, la nivel empiric și mie mi se pare că, cel puțin în locurile unde am lucrat eu până acum, femeile sunt plătite cam la fel de bine ca și mine. Dar nu despre asta e vorba, vorbim la un nivel mult mai avansat de atâta. Luxemburg aparent tot duce, noi suntem pe locul 2. Ideea e că it is a real thing. Cu statistici, am surse, bro, dacă vreți vi le trimit pe toate. Women earn 84 of what men earn, la nivelul joburilor lor, nu la nivel internațional. Explică de ce există gap-ul ăsta. Much of this gap has been occupational segregation, work experience, adică sunt mult mai multe căcaturi, dar este un lucru real care se întâmplă și nu din cauza meritelor. I agree that the pay gap is real, but I don't agree with the studies that a lot of people use to say that it's solely based because of being a woman, rather than taking into account career preference, time taken off, the actual way you do your job. There's a lot of other variables that go into these studies, and a lot of times I see the feminist movement say, oh, if you're a woman, you're going to make less than a man, and it's just a lot more complex than that. So I agree that it's a nuanced conversation, so there's like two things that I want to put on it. My dad, right, do you think my dad raised my brother and I and my sister the same? Obviously not. No, I would hope not. Well, yeah, but like in the sense that my dad pushed me into different things than he pushed my sister towards. I think women are raised in a way where they're not encouraged to pursue their interests. And now we're starting to get to a generation where I think that might happen, but it's going to take some time. But then the second one is going to be that you get what you negotiate. And this is, I can only give personal experience again. My dad has worked in HR of a company. They offer men more at the start than they do women because men are more likely to negotiate anyways. Women are more likely to take the first thing that is offered. That's true, yeah. So, and that is the thing where they take advantage of the fact that they know women feel uncomfortable in a male-dominated space. So you're going to get a job interview. You're getting interviewed by a man. Everyone you saw when you walked in, for the most part, was a man. And then they offer you a salary. You're going to be a little bit less likely to push back. But that's and not that's on my personal experience. But that's not on the company in that example. That's on the women, unfortunately, right? They have to be their own best advocate. They have to stand up for themselves. They have to negotiate better. You look at this issue. Pay them more. When you look at, But Right, based like- on but when you look at this issue of the gender wage gap, also too, it's the narrative that surrounds it is absolutely factually untrue. Oamenii, omul tocmai a zis, bro, la tata la firmă, pe același job, femeilor le ofereau mai puțin, ceea ce oricum mega shitty way to go about things, ceea ce dovedește ce zic despre atât de mult timp muie la corporații și absolut muie la capitalism, da. Și tu, deci un bărbat și o femeie sunt angajați, sunt chemați la interviu pentru aceeași poziție, da? Și un bărbat și o femeie li se oferă bani diferiți pentru că un bărbat negociază și o femeie nu. Și tu vii și zici, nu, că ar trebui să li se ofere aceeași sumă. Fair enough.
și abia după aia, gen ar trebui by default să li se ofere aceeași sumă și după aia să negocieze, dacă vor să negocieze bine, dacă nu, nu. Acum se ramifică totul. Ratatul ăsta a întrebat based on what? What do you mean based on what? Dacă ai fost chemat la interviu, e clar că gen, e suficient de meritos ca și bărbatul. Ca unde ați fost chemați la același interviu pentru aceeași poziție. Deci trebuie să vă fie oferit aceeași sumă de bani. Și după aia, pe cealaltă parte, faptul că femeile nu negociază și să zici, nu, că depinde de femei să negocieze. Da, kind of, în sensul de sure, femeile trebuie să negocieze, dar în același timp, by default ar trebui să li se ofere aceiași bani și abia după aia să negocieze. Asta unul, ce ziceam și mai devreme. Și doi, mai important decât atâta, trebuie să le oferi un spațiu și o educație suficient de bună growing up. Și nu mă refer la o educație, părinții nu i-au educat cum nu știu ce, gen mă refer ca și societate, să-i oferi o educație destul de bună în societatea unei femei, încât să știe că poate să își mențină poziția și să zică nu vreau mai mulți bani sau vreau mai mult nu știu ce sau vreau nu știu cum. Dar când gen într-o societate femeile sunt oarecum învățate că sunt pe locul 2, mai mult sau mai puțin, sau că gen sure, sunt și ele, dar pâlă gen așa cu jumătate de gură, e normal că nu o să vină să zică hai bine, ce o să fac acum? You're looking at the average income or salaries of men and the average incomes of women, and obviously there's going to be a difference. Men and women choose to do different things. Like you said, men tend to dominate. Higher paying industries, higher paying careers. Women tend to go... Când statisticile astea au fost făcute, nu au fost făcute să fie. Luăm construcțiile, spre exemplu, da? Primul lucru care mi-a venit în cap. Luăm construcțiile și zicem, sunt 100 de angajați bărbați în construcții și 2 femei, da? Când au fost făcute statisticile astea, n-a fost făcută media de 100 de bărbați și 2 femei, puși în balanță și să zici, da, normal că bărbații câștigă mai mult, că ei sunt 100 și sunt doar 2 femei în pulea mea. Nu, coaie. S-a luat media salariul bărbaților, media salariul femeilor și s-a descoperit că gen până și în aceleași joburi, indiferent dacă sunt higher payer jobs sau higher risk jobs sau cum vrei tu să le zici, până și în joburile alea specifice, dacă te duci, bine, poate nu la NASA, dar dacă te duci în STEM fields, dacă te duci în tehnologie, dacă te duci în astea, până și în joburile astea, unde oamenii au ajuns acolo pe bun merit, și bărbații și femeile. Și acolo femeile câștigă by default mai puțin decât bărbații în aceleași joburi, în același other things. I also think that there is a level of preservation that is omitted in these types of conversations. You guys say it's nature, right? I have 2 daughters. If I push my daughters into a male-dominated space, bricklaying or something like that, who are my kids going to have to work around? Are they going to have to endure locker room talk? Those are things. Good take. Good take. Good take. That are real things that I'm going to have to entertain in my thought process when I decide where I'm going to push my child. So that's why I'm saying it's not just nature. There are societal. No, I agree. There are societal things in place that put women at a deficit when it comes to making money. If a woman feels intimidated, that's on her. Like that is on her. She needs to fight it. And I don't believe the wage gap exists because you're given the same opportunity to earn the money. The fact that you don't fight for your salary or don't fight for the wage because you feel uncomfortable, it's on you. At the end of the day, it's on you. If you go in and you're applying for a job and you feel intimidated and then they say, oh, we're going to pay you minimum wage and you agree to it when you know you should be earning like $20 or $30 or whatever, it's on you. You can't cry about it and say, oh, this is because men dominate. Wait, well, so I'm sorry, can I interject? Yeah, go ahead. Okay, so it's on the woman that she feels intimidated, right? That's kind of the paramount. So then, is that the same when it comes to like once you're actually hired and once you are the energy or the environment that you work in as well? Yeah. So so the company has no responsibility to make a safe work environment or anything like that? I never said that. I'm asking you a question. I said feeling intimidated is not the same as being intimidated or being constantly pushed to be like intimidate. You know what I mean? Like if I were to you and go, yo, I'm gonna hit you or... El zice că femeile se simt by default intimidate pentru că sunt femei și sunt victime și sunt ok, am înțeles. No, I wouldn't say that. The idea that women are tasked with their own social context and creating the... Asta e exact argumentul ăla pe care îl mai aud de la oameni, că îl zic că e sărac, muncește mai mult, bro. E sărac, muncește, bro. Dacă muncești, nu o să mai fii sărac, bro.
Dar parcă doar asta e tot, bro. Acolo se oprește. Dacă e sărac, muncești și gata, nu mai e sărac. Ai rezolvat-o. Dar parcă nu sunt atât de multe contexte într-o viață, într-o chestie. Ai încercat să nu mai fii sărac, bro? Și sunt atât de multe lucruri la mijloc, gen, și oamenii atât de mult judecați de ampula, gen, spre exemplu, cum sunt ăștia, uitați, gen, te uiți la ei și zici, da, normal că e un sărac, că e un alcoolic. Which, da, fair enough, dar asta e concluzia, gen, foarte superficială pe care o vezi al faptului că e alcoolic și de-aia un sărac, dar nu te gândești că e alcoolic din cauza problemelor, prin că e singurul mod în care they can cope with the situation they are in, e singurul mod în care au un oarecare relief, un oarecare, gen, e singurul lor moment de libertate, dacă vrei să o iei așa, adică it goes deeper than coaie, nu mai bea și gata, o să ieși din sărăcie, mă, sau whatever, muncește mai mult, de ce nu ți-ai 2 joburi, de ce nu ți-ai nu știu ce. Sunt multe lucruri la mijloc. De obicei, oamenii care sunt săraci n-au educație to begin with, ca să zici, de ce nu înveți engleză, de ce nu înveți nu știu ce, zic, cum să înveți engleză? Alege una, gen, ori ai 2 joburi, ori înveți engleză, ori, gen, please. Că sunt leneși, da, exact, sunt leneși. Dacă munceau mai mult, n-ar fi ajuns până acolo. Stai așa, vreau să vă recomand un filmuleț să vă uitați vreodată la el. Dacă aveți vreodată timp să vă uitați la asta. De ce trăim de azi pe mâine? O poveste despre cum faptul că suntem crescuți în sărăcie și de către părinți săraci sau de către părinți comuniști ne afectează modul în care chiar este o mare posibilitate ca mulți oameni, și nu că e o mare posibilitate, dar statistic vorbind, mulți oameni crescuți în sărăcie tind să rămână săraci. Este un documentar bun. Anyway. The environments for themselves that they want to operate within, even though they are continually stripped of power, is infuriating and is disrespectful. It echoed the sentiment of black people keeping themselves down because of the acknowledgement of racism. I think we'd all agree teachers, nurses, medical professionals, objectively important jobs for the fabric of In the society. United States. And we clearly undervalue these industries that are women dominant. Do you think that that's just a coincidence? No, where I would agree with you is I do think that teachers and nurses should make more money, but that doesn't factor into the point that there is a pay gap, because if a man goes to be a teacher, he's still going to get paid the same amount as a woman. All right, let's take a job where men and women both participate. Like World Cup's going on right now. Look at the U.S. American men's team and the women's The men's team is also significantly more skilled than the women's team and brings in a bigger more audience. people watch Skilled it. how? More people They watch play it. Do you think people that play in the WNBA should be making the same thing as NBA players? I don't think NBA or WNBA players should be making more That's not than my question. teachers. That's not my question. In 2022, women are not victims. But yet we live in a society that glorifies being a victim, glorifies being oppressed, glorifies people feeling bad for you. When honestly, all it does is... Coaie, sincer, toate respectele mele pentru băieții ăștia. Nu în sensul ăla, în sensul de trebuie să ai mult tupeu, coaie, mult tupeu să vii să zici căcaturile pe care le zici într-un loc public, pe internet, unde o să vadă sute de mii de oameni, mâna, să vii să zici mizerile astea. Coaie, eu dacă aș avea părerile astea, mi-aș ține gura închisă, mâna. Bravo lor, măcar au tupeu. Bărbați adevărați vor. Provides another disservice to the people that are these so-called victims. I haven't always understood consent in intimate relationships. Eu să pe ea, I highly doubt it. Ok, ia să vedem. One of the problems is consent is not always clearly communicated. Noi am mai discutat despre asta pe stream și am mai discutat despre asta pe stream chiar și din cazurile mele personale. Consent is not always clear. Bine, ok. Ce cred eu că urmează el să zică e faptul că unele femei și unii bărbați dau consent prin, gen, nu este un da vocal, este gen dacă inițiezi sexul, they agree to it. Deci ăsta e consent, ceea ce, to be fair, nici ăla nu e mereu consent, că poate să fie gen fac asta că trebuie să fac asta, că sunt femeie, dar sure, nu vreau să o duc până acolo momentan. Argumentul meu care e în legătură strict cu asta, cu consent is not always clearly communicated, e faptul că de multe ori nici măcar femeile nu știu ce e ok și ce nu e ok, din simplu fapt că suntem crescuți într-o societate patriarhată, unde femeile have to agree to stuff, pentru că sunt femei, și consentul nu e clearly communicated în sensul în care femeile nu zic nu, deși ar trebui să zică nu, dar nici măcar ele nu consideră că e momentul sau că ar trebui să zică nu. Gen, ar trebui, dar ele nu știu asta. Ele nu conștientizează din simplu fapt că suntem crescuți cum suntem în societatea asta patriarhată. Și dacă eu nu știu și nici ea nu știe, toate lucrurile astea continuă în ciclul ăsta vicios în care eu fac anumite căcaturi, ea acceptă anumite căcaturi și niciunul dintre noi nu știe că e greșit.
And I think that's one of the things that has kind of been weaponized again. Multe moduri în care mi-am dat seama că lucruri pe care eu le făceam erau greșite sunt de la alte femei pe internet care ziceau, uite ce mi-a făcut gagică meu și nu e ok. Și eram, hei, stai o secundă, eu fac asta. That's weird. Așa mi-am dat seama, nu că a venit femeia de lângă mine să-mi zică că nu e ok. Și sure, asta poate să fie din mai multe motive. Against men, whether the woman wasn't excited about it, or she didn't like the guy, or she was drunk, or all these things that they can use to remove their consent and their responsibility in that. It would ruin the romantic image of that guy if he asked to kiss you. Da, asta e argumentul pe care vreau și eu să-l aduc. Am mai avut femei care mi-au zis că strict mood-ul dacă întreb de fiecare dată ce și cum. Strict mood-ul dacă întreb, hei, vrei să facem asta sau vrei să facem asta. I don't agree, you don't agree, dar sunt femei care agree with this. Și gen, cred că răspunsul pentru asta, pentru faptul că sunt femei care consideră că strici mood-ul, fiecare cu plăcerile lui în viață, știi ce zic? Dar dacă sunt femei care consideră că strici mood-ul întrebând asking for consent, gen vocalizing consent, hey, vrei să fac asta, pot să fac asta, vrei să fac nu știu ce, și ea nu vrea asta și consideră că strici mood-ul și că nu e pentru ea, atunci ce crezi? Răspunsul e simplu, bro. Nu vă potriviți, nu sunteți unul pentru altul. Ea trebuie să-și găsească pe cineva care înțelege limbajul ei și când vrea, cum vrea, când nu știu ce, și tu trebuie să găsești pe cineva care apreciază și care vrea să fie întrebată dacă da sau nu. De atizi. Nu trebuie să raționalizezi, să zici mamă, nu, că, sau găsiți o cale de mijloc. Găsiți un cuvânt, a safe word, în care în loc să întrebi, hei, vrei să facem asta, poate să zică pomelo și să zici, ok, it's time. Și aia a fost. Or if he asked to have sex with you at every single point. My experience with it has been a little bit different. As a black kid, I was taught that if you engage in a romance with a white woman, it's a possibility that she might falsely accuse you of something. Yeah. So I've always been, I guess you could say hyper-consensual. What that has done for me is it has revealed the bullshittery that is all these like backdoor cuts that men act like women take to accuse them of things. It's super possible to never engage romantically with a woman in a way that she doesn't want. It's not even hard. Right. There's enthusiastic consent. You shouldn't like want to feel like you're talking somebody into something. Enthusiastic consent means looking for the presence of a yes rather than the absence of a no. Da, mi se pare că tot în Spania este o nouă lege în care cer specific să fie da și consideră că lipsa unui nu este în continuare viol. Which, fair enough. Or like they are okay with it. Right. You have sexual encounters with people that want to have the sexual encounters, that are excited about it, and like that's something that like I do think gets lost. Like consent. One more thing, really quick. I know young men that like definitely didn't want to have sex as much as they were, and they were men, but they feel like they had to. They don't, and it's like these things. Like it's informing young people. Like even though you don't want them to have sex at a young age, you have to inform them of it because they'll do it. Da, cum am mai avut femei care mi-au zis că ce nu-s bărbat, că dacă voiam să fac sex eram acum la ușa ei, că dacă i-a zis că vrea să facem sex, trebuia să fiu acolo, că-s bărbat. Îi zic, ok, bro, calmează, respiră un pic. Wrong if you don't. It's baked into our culture from the music that we listen to. It's in porn. It's a dominating culture. When you go into a relationship, these are the things that you see, so you try to enact on that. Consent doesn't make you any less of a man. Consent is really creating the safety for the other person to mutually just be down for it. Honestly, I didn't really hear anything that I disagreed with over here. It's just the only thing in this conversation that I worry about is lack of accountability. Because a lot of times, you know, women or man, doesn't matter what your sex is, if you're engaging in sexual activity, you can pretty much signal that it's consensual, and it can get confusing. But then if a woman or if a man doesn't verbalize it and then they go back, they confuse consent with regret. And I've seen that a lot in court cases or just throughout our culture. But that's where the coercion thing comes, right? And like the context around, like the context surrounding, like if they were to say no, would they have been safe? Would there have been repercussions? But are you putting them in a position where or is that on the woman? Because if they agree, it depends on the situation. Unless they were raped. Like the Harvey Weinstein thing, like if any of those women say no, their careers are ruined. Right. They're in danger because they're in that like is so. totally It's the context. I don't think that false accusations, especially for sexual assault, are anywhere near as common as people want to make them out to be. And I think the much bigger problem in day-to-day life is că mai mult decât atâta, consent can change in any point. Și în timpul sexului. Faci sex și zice da, vreau să te oprești. Atunci te oprești în pula mea. Gen, that's it. That's the... Chiar dacă la început a zis da, chiar dacă a vrut să faceți chestii, chiar dacă nu s-a schimbat nimica, pur și simplu a zis, ba, I'm not feeling it, you're gonna have to stop.
te oprești atunci. That's it. The consent issue, not the false accusation. That's undermining it though, because you guys haven't gone through it. Saying that that is okay is not. I'm not saying it's okay. I'm saying that in terms of what's a bigger issue that we need to worry about. I think there are some nuanced issues that you have to pick a side, and I'm picking women not getting raped over men not getting falsely accused. But that isn't. I don't think that you have to decide those for aren't that, mutually though. exclusive, and it's a shame that we live in a world that's so black and white that you can't balance the interest of those who are victims, true victims, and also those who are falsely accused. One false allegation of rape, sexual assault, discredits a lot of other real ones in people's eyes. It ruins the lives of people who are true victims of getting their cases heard in a fair and Ăsta e copul pe care îl folosesc majoritatea oamenilor să nu te superi, sure. Yes, I agree. Ăsta e copul pe care îl folosesc mulți oameni cu false accusations. Nu că dacă faci false accusations, the real ones are getting diminished. No, bro, they aren't. They're only getting diminished. That's a self-report. They're only getting diminished in your own eyes. Eu dacă aud 10 false accusations și 100 reală, nu o să mă uit la alea 100 reale și o să zic, da, uite la astea 10 false. Nu, bro, o să mă uit la alea 10 false și o să zic ce oameni de căcat și mă uit la alea 100 și să zic, mamă, că e actual victim. in positive light. I think what we're all circling around is that what we need in our society is comprehensive sexual education. Yeah. Nu în România, though. Oh, nu. Educație sexuală în România să-mi învețe mie copilul cum să pună mâna pe pulă? Nu se poate așa ceva, bro. I think the topic of consent needs to be just as important as the topic of protection. You probably would if men got raped more. Male feminists are in it to get laid. Ia să vedem. Învață la prostii, logic. I'm excited for this one because I don't like women sexually, so this is going to be a very interesting Au venit chiar și doi feminiști în față, ia să vedem. I think that if you are a straight male, the way you view women subconsciously is always going to have something to do with sex. Right. On just a fundamental level, just in nature. Now, that might not be the whole premise, but I do think that it has something to do with it. Yeah, I think again, the problem with these statements is they're general. I think there are men out there that are predatory and are posing as feminists to get into the pants of women. And even on a more micro level, so I was literally just watching a recent Jubilee video, and it was one about a man. He was a self-proclaimed pickup artist, and this is almost a direct quote of what he says. He goes, "Oh, hell yeah, I fuck with feminism." You know, I like to think I'm a feminist. I fuck with feminism. And I think it's kind of emblematic of there are men that don't understand the full gravity of how people who are real feminists feel about the situation. And they kind of see it as this this cool hot social issue. And if I talk about it, it puts me in the group of the good people. And I don't think it's always heinous, while there are people that are doing that. Some of it's just such blatant ignorance. Sunt de acord cu ce zice el și ca argument pentru asta o să vorbesc spre exemplu, dacă donezi bani doar ca să te lauzi cu banii pe care i-ai donat. E de căcat că faci asta? Sure, dar în același timp tot donezi bani, adică chiar ajuți oamenii, știi? Again, sunt oameni care sunt actual problematici și se folosesc de feminism ca să strict pentru asta, adică dintr-un punct de vedere foarte predator, dar sunt oameni care fac chestia asta doar ca să fie puși, cum a zis ăsta, într-o lumină bună și dacă faci asta doar ca să fii într-o lumină bună, dar n-ai în spatele ei motive gen malicious, gen nu vrei să faci rău prin a te preface că ești bun, pur și simplu vrei să fii pus într-o lumină bună, at least tot duci și aduci în discuții subiecte pozitive care duc spre îmbunătățirea generală a situației. They lack the understanding. Yeah, I think even the posing of the question is indicative of the truth of the matter, that I think a lot of the time it is that, because if you align yourself with a lot of the more traditionally toxic masculine traits and you're not viewed as on team woman, then you're not going to be in line with a lot of Western women in today's society. I have a few friends that go to these parties and they're like, oh yeah, fuck Andrew Tate. They all watch them, but they'll be like, oh fuck Andrew Tate, just so they can get laid because they know that's how, a woman will feel like, oh wow, they're listening to me. Or okay, but to be fair, fuck Andrew Tate. Oh wow, they agree with me. Controversial opinion. Hot take, bro. Fuck Andrew Tate. Me and feel a little more connected. Yeah. And I think for me, as someone who believes genuinely in the fact that men and women are equal, but I don't go around parading myself as a feminist because
The only thing that I could think that justifies being a third-wave feminist, being a feminist today, is you must just want to get laid, because there's no reason to believe in all of these crazy things that go after your identity as a man, that seek to strip you of your masculinity. Da, eu nu cred că feminismul seeks to strip me of my masculinity or that perpetuate these terrible ideas that men are bad and evil and all of these things, that you can't be a provider, you can't be a protector, all of these things. I think that same. All men are evil, bro. That has to be the reason. Like, you have some to of us don't laid. identify with. Me personally, I don't identify with masculinity. I might show masculinity, but like I don't think feminism is taking anything away from me. But I think that's a societal problem, though. The fact that masculinity itself has become a dirty word is a problem. I didn't say it's a dirty word. I'm saying it doesn't matter. Why do you choose not to identify with it anymore, Wait. even Because when you say it, nothing in my heart. What do you mean? Why do you choose to not? That's the entire point of feminism. Feminism înseamnă și nu înseamnă gen femeile au toată puterea și nu știu ce. Feminism înseamnă și gen ca un bărbat să poată să fie mai efeminizat. Feminism înseamnă ca un bărbat să-și poată să-și facă unghiile. Feminism înseamnă să poți să fii mai liber cu sentimentele și cu emoțiile tale. Gen, what do you mean? De ce nu te identifici cu masculinitatea? Că nu vreau sau că nu mă identific. Nu înțeleg de ce trebuie să mă identific cu masculinitatea. Asta înseamnă că e ceva de rău? Nu, asta înseamnă că sunt liber să fiu cine. Ar fi mult mai trist dacă ar trebui să mă identific. Eu mă laud la oameni că plâng la aproape fiecare film pe care îl văd. Eu laudă pentru mine, am fucking care. Și cine mă judecă pentru asta poate să nu sugă coaiele. Heart feels anything. It's just a word. Plâng la reclame la profi. I don't fucking care. That's a normal. Bine, nu știu dacă e neapărat. I don't think anything I do is because I'm a man. I think that it's because of who I am. Yeah, exactly. I am who I am. What the fuck can I do about it? Well, let's hear it. I think to your point, asking like, why would any man be a feminist? So I just think that we don't all view feminism the way you do. Similar to the way the Black Lives Matter movement has been moved and changed and developed in terms of the way that people identify it. The things that you speak about when you talk about third wave feminism is not what I mean when I say that I am a male feminist. And so, yeah, no, if you can't understand that me wanting to make the world a more equal and level playing field for my two daughters, for my wife, for my mother and my mother-in-law, and standing in front of people who want to take liberties away from them, that's the reason why I am a male feminist. It's a perpetuation of oppression that I'm trying to dismantle. And for me, I think we're taking this from a very heteronormative perspective, right? All my friends aren't straight women. So I'm not gonna look at my non-binary or LGBTQ friends and be like, oh, just because I can't have sex with you, I'm not gonna fight for your rights. There is no personal gain for just saying that we should be there. Two things can be true. I agree with you. And I think a lot of us agree on what we're talking about. It's just these labels are in the way of getting us to that. It's also a blanket statement. One thing to build on top of too is to an extent leading... Nu știu dacă am mai zis asta pe stream, dar a fost la un moment dat un argument pe care l-am auzit care mi s-a părut super amuzant. Nu mai știu dacă era în România sau nu, dar a fost, cred că era în România, cred că era într-un comment pe Facebook și a venit cineva să zică problema din ziua de azi e că sunt atât de multe labels și că eu sunt cis, tu e straight, ăla e bi, ăla e LGBTQ, cum zic ei, the alphabet army, Jordan Peterson. Dar gen, și argumentul lor era că uite, pe vremea Greciei antice toată lumea era fericită. Și gen, that's the point. Toată lumea era fericită și nu existau labeluri. Și gen, that's the point, că nu era nevoie de labeluri. Pe vremea, câte dovezi există de oameni homosexuali, bărbați homosexuali și femei homosexuale de pe vremea Greciei antice? Câte povești despre orgii și toate alea? De ce? Pentru că lumea era liberă. That's the entire point. De-aia avem atâtea labeluri, pentru că gen, încercăm să creăm iar aceea societate în care oamenii au voie să fie cine vor ei să fie. Și ori avem nevoie de labeluri pentru că s-a ajuns într-o situație unde toată lumea e pusă, gen, nu poți să zici de ce există atât de multe labeluri, când noi by default ca societate am pus două labeluri, bărbați și femeie, straight și homosexual și atâta. Când nu sunt alea singurele, dacă n-ai fi pus deloc niciun label, gen nici măcar alea 4 sau alea 2 sau cum vrei tu să le zici, atunci n-ar mai fi fost nevoie nici de restul. Dar tu când vii și pui oamenii în anumite structuri din care nu vor să facă parte sau cu care nu se pupă, nu se corelează ei însă și ei personal, atunci normal că o să trebuiască să creeze alte label-uri cu care ei vin și zic, ok, cu asta e ce are sens pentru mine. Men to want to take advantage of women
is the very pressure put on by other men. Yeah. That if you're not sleeping around, if you're not getting laid, you aren't. And that doesn't come from women, at least from my experience. That's and patriarchal culture. If men were a little bit like so, I'll say this now. I didn't lose my virginity till I was 22. Now I'm fine with that. If you ask me at 21 how I felt about that, I would change the subject as quickly as I possibly could because I was ashamed. They make movies about it. Right. Yeah, dude. Like, I mean, I was ashamed of it, but that's part of the patriarchy. This is gonna be the last prompt. I want to hear everyone speak. I want everyone to get their voice in. Be mindful of folks that are trying to talk. Step forward if you agree with the prompt. I like living in a patriarchal society. Ok. Logic. Hai, prințule, zi-ne ce ai de zis. I would say patriarchal society. Again, I've mentioned the scriptural basis for this, but I think patriarchal society is the way that society functions best. Yeah, patriarchy is just a man-led society. So I think we've kind of flipped the term on its head to mean something that it doesn't mean, to say that a patriarchy is a society that oppresses women. That's not what a patriarchy is. So I think if you have a patriarchy operating properly, you have men that are responsible and taking care of their families, taking care of the women of society, and in turn the women have equal opportunities to pursue whatever career they want, to be a mom, to be a wife, and to do the things that they want to do as well. Also, toxic masculinity, bro. So, I'll go first. This is a little bit of a personal, emotional thing. At the beginning of September, I lost my brother to cancer. Okay. And I took about 2 or 3 weeks off work, and then I really started feeling, the financial impact of it. Okay. And I have my girlfriend, people in my life telling me that they want to help me out financially, but I have this thing internally within me that feels like a leech. In some way, shape, or form, that is because of this thing this expectation that we put on men to be providers. It's really fucking hard. And I can't explain why. I agree. I would have liked to have a little bit more time than 3 weeks before I had to start worrying about fucking money again after my brother passed away. And I do feel like that kind of is a direct result of the patriarchy. And I know that it is. Și o să folosesc o mică parafrazare, trebuie să mă pun eu pe primul loc, evident. Nu vreau să iau nimic din povestea lui, super trist, I completely agree, câteodată și eu mă simt la fel când, spre exemplu, când mai ies cu femei și poate n-am bani sau whatever și zice, las că plătesc eu sau nu știu ce, mă simt super de căcat, adică când nici măcar nu plătesc partea mea, whatever, super nașpa. Dar dacă o ducem, fii atent, o ducem la România, care este clar în România este clar o societate foarte condusă de biserică, de religie, nu știu dacă de religie, cât de biserică propriu zis și cât de îndoctrinați suntem cu biserica și cu gen Dumnezeu și cu ortodoxia și cu whatever. Eu nu sunt o persoană credincioasă, deloc. Adică eu nu mă consider ortodox, poate agnostic, dar nu mă consider gen ortodox, nu relaționez deloc cu religia asta sau cu religiile în general. Dar sunt atât de îndoctrinat, știu că are legătură oarecum cu situația asta, pentru că o să explic. Sunt atât de îndoctrinat că atunci când m-am mutat în casa asta, erau niște icoane în casă pe care nici acum nu le-am dat jos, deși eu nici măcar nu sunt religios, din simplul fapt că gen sunt atât de îndoctrinat pe ideea asta și pe subiectul ăsta, încât nu pot să le dau jos, că consider că o să gen e de rău. Te pedepsește Dumnezeu dacă știi ce zic? Și eu nici măcar nu cred în mea. Adică așa și cu asta, gen, ești atât de îndoctrinat într-o ideologie a patriarhatului în care bărbații trebuie să fie într-un anumit fel, nici măcar nu-ți permiți chiar dacă ai lângă tine oameni care te susțin și oameni în care ai încredere și oameni în care nu știu ce. Chestia asta cu banii e mereu o problemă, mai ales ca bărbat. Dar gen bine, e o problemă cu banii în general acum în capitalism, dar mai ales ca bărbat. E gen, mă simți super, gen spre exemplu, dacă ar trebui să fac o vacanță cu iubita mea și n-aș avea bani. Aș prefera și am mai făcut asta în trecut, Ina poate să confirme în chat, aș prefera să mă împrumut de bani decât să-i zic că nu am bani, eu ca bărbat sau whatever, eu ca om, să-i zic că n-am bani de o vacanță sau de whatever, aș prefera să mă împrumut de bani decât să trec prin tot conceptul ăsta de n-ai bani, n-ai nu știu ce. Și nu mă refer neapărat ca bărbat, eu ca om așa, adică e ajuns oarecum rușinos în bună mea să n-ai bani. E unul dintre cele, gen mi se pare că acum în zilele noastre să n-ai bani e mai tabu, eu alfa man, exact. Sunt mai tabu discuțiile despre bani decât sunt discuțiile despre sex. Gen cu prietenii mei vorbesc de 100 de ori mai repede de cum dau limbi în curs și de cum whatever.
decât de cum mă împrumut de bani sau sunt un sărac sau n-am bani să mă duc cu câine la veterinar sau whatever. E mult mai rușinos asta decât să zici mamă m-a înșelat ăla sau mamă ce mi-a făcut ăla sau mamă să vezi ce mi s-a întâmplat că și-a dat drumul în ochiul mei, nu și acum nu mai văd cu ochiul stâng. Gen, decât să zici mamă n-am avut bani aseară de nu știu ce, e mult mai rușinos să zici că n-ai avut bani. Salariul e confidențial, bine, salariul e și confidențial pentru că companiile fac mânăriile pe care le fac și nu vor să discut salariul, pentru că îți dai seama dacă ai discutat salariul și contractele, ți-ai dat seama ce mânării fac. It is myself, it's my personal feelings, but I think it stems from the society that I grew up in that I'm even feeling these things to begin with. I agree. Yeah, to start, I want to say I'm really sorry for your loss because I can't even imagine what it's like to lose a loved one. So I want to thank you for sharing your story. It's really important for people to hear. But I don't think that it's accurate to blame a horrific situation on one aspect of society or the patriarchy or this without any solid basis. So I think that's a fair response. That is a fair response, pentru că nu e o problemă doar de patriarhat, este o problemă și de capitalism, este o problemă de mai multe lucruri. I agree. And to clarify my statement just a little bit, that's more of a communal problem. I wish there was a little bit more of a stronger community sense within our country. Correct me if I'm wrong, but I feel like a patriarchal society is not one of support. It's one of merit. It's one of bootstraps. It's one of strength. Competition. Yeah, it's competition. You said that a merit-based society is somehow correlated with the patriarchy, and I don't see the correlation there because if you look anywhere in nature, everything is merit-based. Lions in the safari, it's about strength. It's Da, bro, dar nu poți compari. Aoleo, urăsc când vin oamenii și compară căcaturile gen de ce sunt oamenii vegetariani? Că uite, lei mănâncă carne, oamenii de ce nu mănâncă carne? Zic, da, bro, dar sunt și animale care nu funcționează așa, gen. Chiar și în în exemplul lui cu lei, 1. Turmele de lei se numesc prides, which funny. 2. De obicei, în pride-urile de lei, chiar dacă există un cap, cum ar veni, al turmei, o să caut pe net cum se numește, apare în populații de lei, anyway. Într-o populație de lei, deși leul mascul cel mai puternic și cel mai nu știu ce ajunge capul populației, ăla pe lider, whatever, sure, liderul. Ce vreau să zic e că deși leul ajunge acolo pe putere și pe bătaie cu leul alfa și cu whatever, de obicei tot leuaicile conduc. Tot ele sunt șefele în ghilimele. Tot ele fac ce vor acolo. Ce grup de lei, ok, bro. It's about, competition. That's just how our world works. And my biggest flaw with feminism today, or any social movement really, is that some things are just inherent to nature. So to try to solve equal outcome and solve all of these problems, it's just naive and it takes away from actually solving the issues that are in front of us because it's a delusion. There will always be winners and losers. Yeah. I just wanted to go back and, we've been asking, what does patriarchy mean, right? I don't think it just means male-led. What I'm trying to dismantle is the institutions in our society reinforcing that males are superior. A lot of societal institutions and staples of our society are reinforcing that narrative that men alone have to take on that mantle of being the one to provide, being the one to lead the charge. Femei care zic, cum i-au mai zis mie, de ce nu știi să repari, de ce nu știi să repari un ștecher în casă? Zic, nu ești bărbat? Zic, bro, nu știu dacă asta e ce mă face bărbat, faptul că știu sau nu să repar un ștecher, mai ales în zilele noastre, unde poți să angajezi pe cineva, să plătești pe cineva să îți facă ce are de făcut. Gen, acum trebuie să învăț electronică, cum se numește, nu electronică, să învăț, nu știu cum se numește, incultul, mă. Să învăț să repar ștechere și să whatever. De ce? Asta mă face bărbat? Ok, bro, atunci nu sunt bărbat. What can I do? Fixing a problem, right? Where, like what Tucker was saying, we all experience emotions and react independently and we look for community. Da, există oameni care s-au educat și au făcut chestii, traininguri și chestii pe anumite subiecte. Ca să fac acele subiecte, nu mă apuc eu să schimb ștechere în casă că-s bărbat și pula mea, cât de șmecher sunt eu, sunt cel mai șmecher. Sau mă apuc să pun la furtună de la butelie, ia, n-ai point. Oh, no.
Mă apuc să schimb, să pun geamuri, acum pun termopane, bro, mă apuc să construiesc case, că sunt eu bărbat și mă apuc să construiesc case, că ia uite, că sunt atâtea, caut pe net cum se construiește o casă și gata, am construit casa. Yeah, so I think a direct combat towards the patriarchy is emotional intelligence that we haven't actually talked much about today. We keep going back to business, money, and all these different things because those are things associated with manhood. But if you really want to shift the dynamic, it's about how do we own like the emotional parts of ourselves as men, and that is not a conversation that is had in society enough, nor is it supported. In a patriarchal society, it impacts men in a way where we feel like we can't let the armor down. That's what the difference between third, you know, you're saying like third wave feminism versus like first and second wave. I feel like now it's about superiority. When you're saying like you're mansplaining, or when you're like putting that men do this or men, you know, take advantage and men do that, it makes it as we're your enemy, when in reality it should be more about like working as a team, right? I have a clarifying question. So you were describing that it's shifting to matriarchy, right? Yeah, matriarchy. Just like more like being against, like when you're demonizing men for like their actions in general. Yeah, so like when we're moving towards a socially matriarchal society, it's mansplaining and it's men being canceled. But when patriarchy is in place, we're dealing with issues of wealth, we're dealing with issues of healthcare, whether you consider it healthcare or not. We're dealing with issues of safety, we're dealing with issues of liberty, we're dealing with issues of choice. It seems that matriarchy is less, I guess, oppressively heavy, because all I have to deal with is you not liking what I have to say. Whereas in a patriarchy, I can't make as much money. That's worse. Well, it's not just about disagreeing about whether or not it exists. And the fact of the matter is, even in a patriarchal society which doesn't exist, men and women can still go and make the same amount of money. If women majored in higher paying fields of study, they would make more money. When we talk about men's mental health, I separate it from patriarchy, because I think that to be expressive about what you're feeling and what you're going through, you have to be strong. And being strong, I associate that with being a man, being masculine. Maybe society would like to beat you up for that. Maybe that's why men are likelier to commit suicide. But that is still an example of strength. I think that as we get further and further along the generations, we need to start preaching to young men the type of strength that you were talking about. Self-awareness, discipline, and honesty, emotional honesty. Not being tough and not like, you know, being able to go through a lot, but being aware when you're going through something, when you're struggling, being able to articulate that, right? And doing it to the right people at the right time. I think that is what strength is. And I think that that's a positive message that we could communicate to the next generation about masculinity. I agree. We ended on consensus. Yes, that is a wrap on male feminists versus male anti-feminists. Nice job, y'all.